Dragii noștri prieteni, bună seara! Astăzi îl avem invitat pe un bun om, un om care trudește în fiecare zi să mai scoată și pe ceilalți din ignoranță, din mediocritate și tot timpul caută, e un curios extraordinar. Anatolii Basarab s-a specializat mai ales în țările Orientului apropiat, în Rusia și în alte locuri unde a înmagazinat și a reușit să strângă această enormă cantitate de calitate a informației. Ei bine, Anatolie astăzi se duce și vorbește deschis despre foarte multe lucruri care ne pot interesa, mai ales pe noi astăzi, să vedem cum această ținere a publicului sub ignoranță, sub mediocritate, sub diferite legi, ne face uneori să nu avem acea superioritate, acea îndumnezeire, acea posibilitate, acea hrană sufletească pe care ar trebui să o avem între noi, frați și surori, în mod constant. Ei bine, ce apreciez eu foarte mult la Anatol este că este ca un motor care nu se poate opri. În continuu trudește și muncește și caută și relatează și pune sub semnul întrebării și dezvoltă oamenii și cu siguranță îi servește și lui însuși. Ei bine, în această seară o să punem instrumentele prin care acest control cumva global, dar și național, uneori nu ne lasă să scoatem capul la lumină și să vedem acea rază de soare constant, nu doar temporar, în viața noastră. Și vreau să atingem care sunt instrumentele prin care se face acest proces și cum Anatol a observat în cercetările pe care el le-a făcut că putem și noi să ne apropiem unii de ceilalți mai mult cât și de divinitate. Și de asta vreau să intrăm rapid. Dacă aveți întrebări și chiar vă rog, sunteți bineveniți, o să luăm în direct. Pentru cei care încă nu pot participa, pot vedea acest live ulterior, dar nu pot să aibă întrebări în mod direct, pe care o să le luăm când le văd aici în chat, unde scriu exact aici. Aveți fiecare pe telefon sau pe laptop sau de unde sunteți, de unde intrați, un chat al acestui live și puteți să scrieți exact aici dacă sunt direcții pentru subiectul nostru de această seară. În final, o să vă rog foarte mult, singura direcție pe care o am este să păstrăm subiectul și să vedem cum ne putem ajuta ca să împărțim unii dintre ceilalți, să învățăm unii de la ceilalți ceva care să ne servească începând din această seară încolo, mai departe în această existență. Anatol, îți mulțumesc foarte mult pentru cuvântul tot pe care o să ne-l dai și pentru starea ta și pentru căutările tale. Bine ai venit! Bine, bună seara și bine te-am găsit pe tine și pe toți cei care ne privesc în momentul de față sau zilele următoare. Așa este. Anatol, ai fost în continuu un om care a observat. Ești un bun observator, ești un om foarte atent oriunde te duci și se vede și se știe, cine te cunoaște știe asta, că ai atenția împărțită foarte bine și poți cumva așa să vezi ca și păsările care zboară prin eter, că totuși niște procese se întâmplă, niște instrumente există și niște legi ne iau uneori calea. Care ai observat tu că sunt, hai să spunem, primele strategii ale distragerii oamenilor față de ceea ce este important pentru ei înșiși? Am înțeles. E foarte interesantă întrebarea, pe cât de interesantă pe atât și de complex în același timp, dar totuși o să încerc în seara asta să răspund, să mă fac maximum posibil de înțeles pentru toți cei care ne vizionează. Dacă ar fi să răspund așa simplu, aș putea spune, dar foarte simplu, aș putea spune așa. Se întâmplă din direcția unora sau unor sisteme, structuri, nu contează, în direcția altora o serie întreagă de influențe, presiuni de tot felul, inclusiv cognitive, economice, politice, de orice fel. Asta s-a întâmplat dintotdeauna, dar niciodată atât de subtil și atât de diabolic ca acum. Dar s-a întâmplat dintotdeauna. Metodele variau și instrumentele. Cândva unele metode erau foarte fine, dar altele erau brutale, cum ar fi, de exemplu, sabia în mână și te convingeam repede în tot ce trebuie, buzduganul sau biciul sau restul. Ei, acum biciul aproape că nu-l mai vedem în mâna nimănui, dar el totuși există, o căpătat cu total alte forme, o devenit invizibil, subtil și s-a mutat din mâna biciuitorului în mâna chiar omului, adică el se autobiciuiește singur, nu mai trebuie să aibă un supraveghetor.
Pentru că asta înseamnă o armată de supraveghetori, ăștia trebuie să-i plătești, sclavul, cum era în trecut, se revoltă împotriva supraveghetorului, considerându-l că el este vinovatul de toate celelalte, pe când și supraveghetorul are și el pe cineva deasupra capului, tot așa. Astfel, supraveghetorul a fost treptat înlocuit, astăzi el se transformă în camere de luat vedere, cunoaștere facială și multe altele, iar biciul s-a mutat în mâna omului și el se autobiciuiește singur, ca să reușească la serviciu, ca să-și plătească taxele, ca să-și plătească impozitele, ca să-și plătească creditele la bancă și o mulțime de alte lucruri. Și toate astea se întâmplă dintr-un simplu motiv, cel mai simplu motiv. Deși școala a fost gratis, mulți am făcut-o degeaba. Când școala e pe bani, da, când școala e pe bani și costă mult, spunem, atunci ești mai atent, pentru că dai banii acolo ai tăi și te doare sufletul să treacă ani și să nu înveți nimic. Dacă în școala e gratuită, ceea ce nu înseamnă rău, deloc. Masele trebuie instruite și trebuie instruite gratuit, dacă e posibil, până la un anumit nivel. Problema noastră constă că ne oprim la acel nivel și nu mai știm mai departe să înaintăm. Și atunci am putea spune așa, toate necazurile zilelor noastre de astăzi constau în faptul că n-am înțeles tablița înmulțirii. Punct. N-am înțeles operațiunile matematice de bază, cum ar fi, de exemplu, ce înseamnă a ridica la putere? Uite, un om singur, dar ridicat la puterea a treia, el tot unul rămâne. 2, în schimb, ridicat la puterea a treia, este 8, 3 la puterea a treia, 27, 4 la puterea a treia, 64 și așa mai departe. Nu am înțeles ce înseamnă a ridica la puterea a doua. N-am înțeles și cum se aplică asta în viață. N-am înțeles că plus înmulțit cu plus va fi totdeauna plus. N-am înțeles că minus înmulțit cu minus va fi egal tot cu plus. Uite, eu n-am nimic, tu n-ai nimic, dar împreună ne apucăm să facem ceva. Sigur ceva pozitiv din asta va rezulta. N-am înțeles ce înseamnă înmulțirea, n-am înțeles ce înseamnă împărțirea, n-am înțeles ce înseamnă adunarea și scăderea, care sunt funcții discrete, care sunt N-am înțeles că plus înmulțit cu minus va fi egal totdeauna cu minus. Majoritatea oamenilor de afaceri sau politicieni o dau în bară rău pentru că, uite, pur și simplu asta nu înțeleg. Plus înmulțit cu minus va fi egal totdeauna cu minus. Și minus înmulțit cu plus va fi egal totdeauna cu minus. N-am înțeles lucrurile simple care de fapt în școală le-am învățat, dar profesorul de acolo nu ne-au învățat cum să ducem lucrurile mai departe de clasa de matematică sau de la tabla de matematică. N-am înțeles că plus va fi egal totdeauna cu plus, iar minus plus minus va fi egal cu minus. Plus minus va fi egal cu plus și invers, plus minus va fi egal cu minus. N-am înțeles lucrurile astea. N-am înțeles împărțirea. N-am înțeles împărțirea, ceea ce este foarte important. Când ne împărțim, ce înseamnă împărțit? Adică plus împărțit la plus va fi egal totdeauna cu plus. Minus împărțit la minus va fi egal cu plus. Uite, eu n-am nimic, tu n-ai nimic, dar ne împărțim cu ce nu avem. Ne împărțim cu ceva sufletește, ne împărțim cu informație și va ieși din asta totdeauna un plus. Dacă eu am și mă împart cu tine care tot ai, adică plus împărțit la plus, va rezulta totdeauna un plus. În schimb, dacă eu am și mă împart cu tine care nu ai, va rămâne totdeauna un minus. De aia și nu se recomandă să le dăm celor care însăși Dumnezeu nu le dă. Adică dacă Dumnezeu nu-ți dă ție mintea ta, nu-ți dă 100 de euro, de ce să-i dau eu, că să-i pierzi oricum? Și de la mine o să duc 100 de euro și de la tine o să duc 100 de euro. Pentru naiba știi ce. Eu am sărăcit cu 100 de euro cum ar fi și tu n-ai câștigat de 100 de euro nimic. Trebuie să-ți dau altceva. N-am înțeles lucrurile matematice simple sau n-am înțeles matematica calitativă, nu aceea rece care se predă cantitativă, ci calitativă, adică numerologie, altfel spus, sau aspectele filosofice ale matematicii. Și de aici, iar matematica este tata tuturor științelor. Filosofia este mama tuturor științelor. Și uite, filosofia și matematica amestecate construiesc ceea ce se numește în sens îngust numerologie. Neștiind lucrurile respective, o dăm în bară de fiecare dată. Și de aici, și numai din cauza asta, este posibil apariția tot felul de manipulări. Exact aici vreau să spun câteva lucruri, pentru că tu ai Asociația Numerologilor care sunt în România și acum pe ecran acesta este site-ul pe care
Anatol îl promovează, este membru cofondator și el foarte mult promovează cât și pe YouTube, exact pe acest site. Pe Anatol Basarab îl găsiți pe Asociația Numerologilor cu foarte multe materiale, cu foarte multe videouri despre ceea ce înseamnă această tainică tată sau mamă sau părinți ai ceea ce suntem noi astăzi. Ei bine, într-adevăr, cum ai spus tu, științele exacte, cum este matematica, poate să ne arate simplele legi de bun simț, însă, Anatol, vreau să mergem mai adânc. Cum vezi tu acum această distragere sau această distracție care este dată pentru unii să se uite la VIP-uri, să se uite la Hollywood, să se uite la filme, să se uite la tot timpul în afara unor vedete și uită de ceea ce este esențial pentru ei înșiși. Cum aceste comportamente sunt exemplificate acolo, oamenii vor să imite acel lucru și se pierd pe ei înșiși și dacă aceia trăiesc teamă sau trăiesc niște telenovele și la fel vor trăi și oameni care urmăresc așa ceva. De ce se întâmplă asta? Totdeauna orice lucru pe suprafața Pământului se întâmplă pentru că există un interes. Fără un interes nu se întâmplă, nici apa nu curge la vale. Și ea are un interes, să putem spune, acel interes este de a se duce la vale spre a se întâlni cu oceanul, cu iubitul sau cu oceanul vieții sale. Există dintotdeauna tot felul de interes. În trecut, acele interese se satisfăceau aplicându-se diferite forțe de diferite puteri sau de influență. Inclusiv și cea mai joasă armă, arma fizică, adică ancuri, rachete, săbii, călăreți, tot ce aveau acolo, arcuri, adică arme de prioritate numărul 6. Între timp, lumea, să spunem așa, a evoluat și au apărut arme, o să dezvoltat și științele, cum ar fi spus, psihologia, psihosociologia, și au început să apară arme de alte, arme de cu totul alt nivel, de cu totul altă putere. Dacă le-am luat așa, atunci, uite, este priorități, arme. Adică diferitele arme au diferite priorități. Armele cele mai jos sunt de prioritate numărul 6, adică mijloace de influență, principal cu forța, unde sunt arme în sensul tradițional al cuvântului, ucigând, mutilând oamenii. Astea sunt arme de prioritate numărul 6, le vedem cum se întâmplă aplicarea lor, nu departe de noi. Arme de prioritate numărul 5 sunt arme de tip genocidale, adică ele se aplică mai încet, dar nu așa imediat, cum a venit racheta, au bubuit, au murit oamenii. Aici bomba, spunem, vine mai încet, dar efectele sunt de mai lungă durată. Asta înseamnă alimentație, înseamnă medicină, asta înseamnă controlul sănătății, înseamnă o serie întreagă de lucruri care au funcții genocidale și nimeni pentru asta vreodată nu va fi judecat, pentru că masele de oameni nu se pricep la așa ceva. Ne urcăm și mai sus la arme din ce în ce și mai fine de atât. Mai fine de atât vor fi arme de prioritate numărul 4 și acestea sunt procese economice ca mijloc de influență, adică economia, banii și tot restul. Mai sus, arme de prioritate numărul 3, care înseamnă informații de natură factorial descriptivă. Am descris fapte cu un lucru altfel decât cum el este, adică modificăm ce? Viziunea sau percepția unui lucru. El este într-un fel, noi îl prezentăm în alt fel. Gata, asta înseamnă manipulare. Iar cu manipularea respectivă ne satisfacem un anumit interes. Cineva, adică satisface un anumit interes în detrimentul celor care sunt manipulați. De ce? Pentru că hai să ne gândim pur și simplu cam ce definiții putem să-i dăm a ceea ce înseamnă manipulare. Păi manipularea psihologică este un tip de influență socială care urmărește schimbarea percepției sau comportamentelor celor influențați prin intermediul unor tactici ascunse, amăgitoare sau chiar abuzive. Dar nimeni niciodată nu se va plânge că a fost abuzat mental sau că a fost abuzat emoțional, pentru că nu pricepe ce se întâmplă, sau că a fost abuzat conceptual. Apropo, cei mai puternică, mai perfidă armă, care lovește treptat și încet, aproape nevăzut, dar are efecte pe durata sutelor de ani, este arma conceptuală. Am venit frumos,
a modificat concepția oamenilor despre ceva anume, așa, și asta se numește armă de prioritate numărul 1, adică informație din natură ideologică, conceptuală. Uite, de exemplu, lângă noi se întâmplă ceva, dar vine cineva, prin intermediul mass media, oricărui alt instrument de influență în masă, reclame, muzică, concerte, artiști. Ați observat că, de exemplu, în diferite perioade istorice, sus apăreau anumite trupe muzicale. Nu pentru că ele erau cele mai plăcute de lume, pentru că pe ele le-au făcut să fie cele mai plăcute pentru lume. Când lumea a început să fie foarte, foarte agitată și nu mai puteam controla lumea, am venit și am băgat așa o trupă, cum ar fi ABBA sau ceva acolo, sau Beatles, ca să potolească lumea, să ne gândim la altceva, să atragem atenția noastră, Power Flower și nu știu ce altceva. Când lumea a trebuit puțin agitată, a apărut altceva, gen Kiss, nu știu ce, și pe ăștia i-am făcut. Apoi când a trebuit altceva, apare alt cântăresc, Michael Jackson, nu mai e nevoie de el, dispare într-o noapte. Și în locul lor o să vină altcineva. Și acum când trebuie să promovăm sau să ducem lumea în zona instinctuală, adică să facem din ei zombi, adică animale pur și simplu sociale, apoi să-i numim inutili, apoi să ne gândim cum scăpăm de ei, atunci vom promova un anumit tip de muzică fără sens, fără logică, niște versuri total aiurea, vom pompa bani în acei artiști și vom face mari, iar ei își vor face treaba. Și asta este tot o armă de manipulare. Că ce face? Modifică concepția și viziunea noastră asupra realității. Uite, faci lucruri care înainte erau rușinoase, acum le facem să fie nerușinate, adică să fie ok. Și facem lucruri care dacă ar vedea bunica mea spune, Doamne, maică, dar ce cu fetele astea? Da, Doamne, o intrat Duhul rău în ele, maică, sunt posedate. Și deși sunt cuvinte care sunt spuse în muzica aceea și omul nu le percepe decât prin emoție le introduce înăuntru. Evident, pentru că intrările, tipurile de manipulare sunt foarte bine cunoscute pentru cei care vor să le cunoască. Pentru cei care nu are rost să vorbim despre ele în seara asta, pentru că ne-ar ocupa 4 ore numai să descriem funcțiile și metodele, apoi tehnicile și restul. Dar trebuie să știm că câte cifre există, adică 9, iar omul este o entitate captivă între 0 și 9 și toată viața lui se desfășoară între 0 și 9, asta este alfabetul matematicii. Alfabetul lingvistic are 24, de litere 28, 36 în alte alfabete. Și cu asta noi compunem silabe, din silabe compunem cuvinte, din cuvinte compunem frază, din frază compunem texte îndelungate, iese proză sau lirică sau cea, construim o mulțime de cuvinte. Cuvintele, totuși, oricare le-am adunat, toate cuvintele a tuturor limbilor de pe fața pământului, dacă le-am adunat, nu o să iasă 10 la puterea 16. Dar în matematică noi putem face 10 la puterea 16, doar cu 9 cifre. Tocmai de aia că ele stau la baza tuturor și orice cuvânt are o literă, o cifră și orice silabă are o cifră și orice cuvânt are o cifră și cifra respectivă îi determină caracterul, calitatea, puterea și caracteristicile ei. Este matematică totul din jur. Și atunci, omul are 9 intrări și fiecare dintre aceste 9 intrări îl poate face pur și simplu să-l influențeze. Am putea chiar odată sau chiar acum să și le descriem tipurile de manipulare care sunt pornind matematic de la 1 și terminând cu 9. Uite de exemplu. 1. Tendința de a căuta independență și de a fi autonom. Asta este valoarea calitativă a lui cifrei 1. Dacă omul, o țară, un sistem, un om individual are tendința de a căuta independența și de a fi autonom, deci prin 1 respectiv el poate fi ce? Influențat, modelat sau manipulat în tot ceea ce modelăm. Tendințele, viziunea asupra ceea ce înseamnă independență, a ceea ce înseamnă autonomie și tot așa mai departe. 2. Tendința de a căuta parteneriate și de a se conecta cu alții. Bun. Tu vrei să te conectezi cu alții în mod firesc. Cifra 2 dictează chestia asta. Dar cu cine? Tendința asta poate fi influențabilă. Cine sunt partenerii? Care sunt anturajul? Ce înseamnă a te conecta cu alții? Până la ce nivel? Pentru că orice lucru are o măsură. Dacă trecem de acea măsură, dăm cu totul altceva.
La ce nivel de conectare trebuie să ajungem? 3. Tendința de a căuta expresia creativității proprii și a propriei identități. Dar vine cineva și spune că a fi creativ înseamnă asta. Uite, te dezbrăca în pielea goală și a merge prin oraș și asta înseamnă cool și asta înseamnă că ești modern și asta înseamnă că ești liberal. A modificat percepția asupra așa ceva. Și omul deja așa se va comporta. Cifra 3 în sensul ei, în aspectele sale negative. Și vom obține ecuații matematice, plus, minus, plus, vom obține dinainte, știm care va fi rezultatul. 4. Tendința de a căuta structura și ordinea, precum și de a avea o atitudine practică și rațională față de lucrurile din jur. Dar vine cineva și spune, uite, asta e rațional, asta nu e rațional, asta înseamnă ordine, asta înseamnă dezordine. Îi schimbăm concepția omului sănătos despre astfel de lucruri, despre ce înseamnă structură și ordine, disciplină. Și el o să înțeleagă cu totul altceva. Apoi ne vom trezi că vom avea o populație care înțelege cu totul altfel ceea ce înseamnă ordinea și dezordine. Ne trezim că avem în țară o anarhie și nu mai putem controla. Și va trebui să punem alte forțe manipulatorii. Nu o să ne ajungă astea intelectuale și la cele de urmă o să ajungem ce? Cum se întâmplă astăzi în Franța, zilnic poliția încearcă să învețe bazele democrației pe francezi, dar ăștia tot nu înțeleg. Zilnic săracii polițiști îi bombardează și nu pot înțelege bazele democrației, nu? Că asta încearcă poliția să învețe. Cum e cu democrația? Uite, le schimbă ceea ce înspre ordine. Dar eu cred că ordinea înseamnă taman a te revolta atunci când ceva nu-ți place, când conducătorii tăi aleși au fost mandatați să lupte, să voteze în numele tău pentru tine și în favoarea ta și el acolo ajungând îți modifică datele de pensionare. Păi dar nu te-am dat mandatul ăsta ție vreodată. Eu te-am dus acolo să-mi faci ceva bine pentru mine, dacă e posibil să ies mai devreme la pensie și cu o pensie mai bună, nu mai târziu sau niciodată. Adică de la muncă să mă duc direct în dormitorul veșnic. Și atunci e normal, asta e ordine, te revolți. Dar uite, polițiștii vin și le arată cum e cu democrația și săracii francezi, uite, nu pot înțelege. Nu știu, eu înțeles rapid, eu gazat odată, așa, că eu gazat, acum, nu de mult, așa, și de atunci nu se mai revolt. Că le s-a spus că e o gazat, nu i-au spreiat, ci e o gazat. Și că acele gaze pot modifica inclusiv și genetica omului. Vezi câte... Din burtă poate fi influențat dacă în femeie era gravidă. Ții minte, am povestit odată, au trecut 2-3 săptămâni și oamenii femeile se adresau la spital că parcă nu e bine ea să simte. Dar de ce? Păi da, a fost la demonstrație. Nu, dar poate a bătut vântul spre Rahova și eu în Rahova stare. Și gazele alea poate mă influența și pe mine, mă doare capul, nu știu ce. Bun, mai departe, uitați-vă, 5. Tendința de a căuta aventura și schimbarea. E normal, e acțiune firească umană de a căuta aventura, de a căuta schimbarea. Precum și de a fi curios și explorator. Dar acum, vedeți, nu numai în România, pe plan global, cum vine un om care are o tendință exploratoare și ceva o descoperit, în loc să fie sprijinit de stat sau de structurile statului, organizații, instituții, ca el să-și promoveze, el primește mai degrabă, și românește vorbind, ștoia în cap, nu? Ce au făcut? I-au inhibat tendința de explorare. Încă nu explorați nimic, stați liniștit, vă dăm noi totul. Voi nu trebuie să gândiți că cine știe ce mai descoperiți. Dar în același timp electricitatea și primele automobile electrice foarte funcționale și mai utile decât și cu autonomie mai mare decât cele de astăzi existau încă în 1802. Și acum vine cineva și spune că inventează mașina electrică. Nu a inventat nimic. Totul ce e nou e ceva de mult vechi, uitat, pus la săltar și deschis, scos de la săltar când vine timpul. Dar de ce tocmai acum? Pentru că suntem în conflict cu rușii și nu mai avem gaze. Și atunci trebuie să inventăm ceva nou. Adică electricitatea. Dar în același timp o mașină electrică este mai poluantă decât o mașină și ca producere, ca o mașină obișnuită, și ca producere, și ca întreținere, și ca pe urmă ce? De reciclarea bateriilor respective. Și în general a produce este mai neecologic o mașină electrică cu mult decât a produce o mașină pe benzină sau pe motorină. Bun. Mai departe, ca să terminăm repede cu asta, 7. Tendința de a căuta înțelegerea profundă a lucrurilor și de a, spunem așa,
tendința de introspecție și tendința filosofică. Omul are nevoie de a filosofa, adică de a căuta adevărul. Vine cineva, e chestiile astea în derâdere, îl etichetează ca fiind, nu știu cum acolo, cum a mai fost cândva, transcendental, este nu știu cum, este, cum îi spunem mai nou, conspiraționist, deși eu sunt tot în categoria conspiraționiștilor, numai că lucru foarte interesant, ce spun eu conspiraționistul 10 ani în urmă, peste 10 ani se realizează întocmai. Și după ce se realizează, acum și la televizor vorbesc despre ce eu vorbeam 12-15 ani în urmă, despre extraterestri, nu știu ce. Atunci eram eu conspiraționistul și nebunul. Acum vorbesc la televizor. Deci eu între timp m-am vindicat ca și cum, dar ei abia acum se îmbolnăvesc. Acum să înțelegi, dacă tu erai înainte conspiraționist, aruncau cu bâta în tine, dar acum ei au ajuns la fel. Și mai mult ca atât îți dau dreptate. Asta este tot manipulare. Și cine e mai cel mai vinovat? Că acum ne ducem la, uite, cifra 8. Tendința de a căuta succesul și prosperitatea materială, precum și de a fi puternic și determinant sau văzut în plan social, adică de a ține un anumit tip de putere umană, normal. 9. Tendința de a căuta înțelepciunea și compasiunea, precum și de a fi altruist și filantropic. Uite, astăzi, dacă vrei să fii tu filantropic, uite, vreau să donez cuiva, nu știu ce, o lua unii căsă de copii, jumătate de casă. Păi nu poți face tu așa de capul tău cum vrei. Îți trebuie niște acte, îți trebuie nu știu ce acolo, chestii. Până ajungi să le faci toate, te doare capul, mai bine te dezici. Ei, uite, și atunci vezi 9 cifre, 9 modalități. Omul are ochi, prin ochi poate fi influențat. Creier are, poate fi influențat. Urechi are, prin urechi poate fi influențat. Miros are, prin miros poate fi influențat. Organe interne, genetică are, prin mâncare, prin modelarea alimentară, comportamentul alimentar poate fi modelat și de aici se modela și comportamentele lui alimentare, iar apoi stările lui generale, apoi nivelul de sensibilitate emoțională, apoi nivelul de percepție asupra realității, apoi chiar se strică poate vederea și a vedea mai prost lumea, uite, a vedea lumea așa e una, a vedea lumea așa e alta. Viziuni, concepții, percepții diferite. Ce mai are omul? Am spus odată într-o lucrare, viața care întrește, că în viața omului cel mai important lucru sunt găurelile. Nimeni nu vrea o găurică în plus, dar nimeni nu vrea nici să fie astupat una dintre cele care deja le are. Pentru că obligător înseamnă moarte. Și uite câte găurele are omul propriu, adică intrări, tot atâtea din ele ieșiri există. Prin urmare, este extrem de vulnerabil. Astăzi, tehnicile de manipulare s-au dezvoltat într-atât de mult, încât, practic, omul obișnuit, nepriceput, nu are nicio șansă. Iar când nu are nicio șansă să fie manipulat grav și de multe ori brutal, cu nerușinare, iar când asta se întâmplă, omul are impresia că el nu e manipulat deloc. Că el e liber și ia acțiuni de bunăvoie și nesilit de nimeni. Deși de când a intrat în magazin, el deja este influențat și nicio cumpărătură nu va face de capul lui. Totul sub influența diferitelor moduri de manipulare. Dacă a intrat în magazin și era în supermarket și erau 10 magazine, iar tu ai cumpărat numai din 2, asta numai din cauza că acele 2 magazine te-au influențat mai mult sau mai des sau mai subtil, anume pe tine. Aveai la alegere o mulțime de perechi de pantofi, dar te-ai cumpărat numai 2 perechi dintr-un anumit magazin, din cauza influențelor care s-au întâmplat înainte. Atunci când ai impresia că nu ești manipulat deloc, taman atunci ai intrat pe mâna specialiștilor. Nici nu-ți dai seama că ești influențat. Prin urmare, putem spune așa, astăzi manipulează toți. În stânga și în dreapta, în sus, în jos, de la dreapta la stânga, de la stânga la dreapta, din toate direcțiile, toți manipulează. Chiar și acele sisteme care ar fi trebuit să aibă menirea de a proteja omul de astfel de lucruri. Adică chiar și psihologii astăzi, doctorii care ar trebui să ocrotească pe oameni de diferite forme de manipulare, inclusiv biopsihică, adică psihofizică, medicală, pastile, de mergeam și ăștia fac același lucru. Adică mergeam astăzi în taxi și era o reclamă foarte interesantă, că ea are, în reclamă, la radio, ea are rău
când intră în curburi. Ori el nu știe să conducă și de aia se face rău în curbă, ori ia ceva. Și atunci îi se recomandă să bei o pastilă. Bă, înnebunești, uiți te-ai certat cu soțul, bea o pastilă. Îți face rău de mișcare în curbe, ia o pastilă. Te-ai trezit cu fața la perete, ia o pastilă. Adică pentru toate, când citești, auzi reclame, te îngrozești. Asta e manipulare brutală pe față, calculată pentru, nu știu cum spunem, o să fie corect academic spus, pentru proști. Dar omul de rând n-are când să studieze lucrurile astea. El trebuie să-și hrănească copiii, trebuie să plătească ratele, trebuie să-și cultive ce are de cultivat, să îngrijească animalele lui, să ducă la serviciu IT-ist. Anatol, pe de altă Nu e parte... uimit câteodată cu oameni care ar trebui să știe lucrurile, nu le știu și lucrează în domeniu, de exemplu. Pe de altă parte, proștii sunt și oamenii fără rost, care de obicei nu prea conduc la o instituție spirituală prea divină, să spun. Pentru că oamenii, cum ai spus și tu la început, stau și încă cerșesc și încă așteaptă și încă judecă și încă trag, să zic, plebea societății în jos. Și cumva cred că sunt destul de multe influențe pentru ei să nu mai crească și cred că merită asta dacă ei nu fac nimica. E bine, vreau să aduc un subiect care poate să fie foarte intrigant pentru oamenii care într-adevăr citesc multe studii sau cercetătorii teoretici, pentru că sunt foarte mulți azi pe media, foarte multă lume să-și citește ce mai spune unul altul și ceea ce mai studiază unul altul, fără să știe practic în laborator sau în viața reală experiența de directă. E bine, sunt foarte multe științe care ele vin cu studii ca și cum omul nu se cunoaște pe el însuși, nu cunoaște nimic despre el și tot timpul sunt studii peste studii peste studii escaladate, ca și cum omul este undeva mic, insignifiant, mediocru și ignorant și prost, cum ai spus, sau fără rost, și nu reușește să iasă de acolo și astfel încrederea omului în el însuși scade, pentru că sunt foarte multe studii care arată posibilitățile lui și astfel de oameni ce pot face ei ca să nu mai stea în acele studii teoretice și să iasă în partea practică. Știi, îmi pui întrebarea respectivă și mi se face nouă dângât, cum ar fi, un fel de aproape milă, dar mă abțin să-mi fie milă de cineva, pentru că de cine ți-e milă, aia o să ajungi. Și atunci mă feresc. Ideea este următoarea. Eu am cunoscut oameni de știință care lucrează într-un laborator de cercetare psihologică. El are fragmentul respectiv. Ăsta îl face, acolo ceva știe, îndeplinește o sarcină plătită, cu un grant oarecare din afară, Comunitatea Europeană sau altă parte, dar ce face celălalt, el nu știe. Al treilea om împachetează datele de la unul și de la altul și le asamblează în ceva mai mare, adică face o sinteză. Sinteza asta se duce la următorul nivel și pentru acel nivel, acea sinteză servește doar punct de plecare, adică drept teză. Corect. O compară cu alte date care reprezintă o antiteză și le furnizează cuiva mai sus, care dintre acele deja teză, antiteză, creează o altă sinteză mai sus și ăla la care se duc informațiile până sus, ăla ceva știe. Ceilalți oameni, chiar dacă sunt de știință, habar nu au ce au cercetat, la ce concluzii s-au ajuns și cine o să facă din metodologia asta armă sau scut. El nici măcar nu știe că participă la crearea unei arme care va fi îndreptată împotriva lui și a copiilor lui, pentru că nu știe ce face. Iartă-i, Doamne, că nu știu ce fac. El e plătit să facă ceva, să culeagă niște date. Celălalt e pus să interpreteze datele alea statistic. Celălalt e pus să tragă o concluzie, să facă niște desene, niște grafice. Celălalt e plătit cu milioane de euro. În cele din urmă, toți oamenii ăștia, așa zis specialiști, cu ce? Cu specializare îngustă. Doamne ferește de un om cu specializare îngustă. Adică el vine să-mi trateze ficatul fără să iei în considerație alte organe. Ca și cum ficatul în mine ar fi independent, așa, un organ care nu are legătură cu nimic altceva. Și poate că ficatul nu trebuie reparat. Poate că trebuie să-mi spună, băi, știi care se umflă în ficatul în tine de gelos ce ești, oprește-te cu gelozia odată și să vindecă ficatul. Dacă nu, eu îți dau pastile, anihilând ce e simptomul, dar cauza nu dispare. Doar nu o să simți, simptomatica o să dispară, dar ficatul o să trece în continuare în tine.
Și nu avem pastile, științific vorbind, care să-ți facă ție. Vom inventa probabil odată oricare inginerie genetică, un microorganism, dar asta e obligatoriu să-ți facă ție bine undeva și o să-ți facă alte 10 rele pe alte părți, pentru că nu suntem Dumnezei, nu putem să luăm în considerație orice am face, toate miliardele de variante posibile de încrucișări informaționale și energetice de care este capabil corpul nostru. O celulă în sine e mai puternică, dacă o ridicăm la scară, e orașul perfect. Are toate instituțiile în interiorul lui, are toate fabricile, are toate și groapa proprie de gunoi și reciclare, resurse, totul are într-o celulă. Dacă am construit un oraș pe baza celulei, orașul ăla ar fi perfect. Dar tot ceva ar lipsi. De ce? Pentru că celula aia nu trăiește singură. Ea e în comuniune cu o altă celulă și primește informații și de acolo. Primește informații și de la creierul abdominal și de la inimă, primește informații și de la creier, într-o anumită ierarhie. Și toate informațiile astea le transmit pe coloana vertebrală. Nu e foarte complex. Și atunci, uite, oamenii ăștia de știință, cum spui, să vin și să bat cu pumnul în piept că ei ceva știu. În realitate, când le iei holistic, l-ai terminat. Psiholog nu știe nimic despre psihologie. Eu sunt psiholog, eu fac terapie, nu știu, comportamentală. Atât, da. Și asta înseamnă psihologie, da. Păi înseamnă că nu știi psihologie. Dar hipnoză poți face. Nu, dar eu n-am învățat. Păi dar atunci... Dar educație psihologică. Dar un reflex Pavlov la soțul tău poți să faci. Uite așa, îți dai din mână și el să saliveze, știi? Se excite sau se închipe, numai te uiți la el, dai așa din palme și gata. Poți, nu, păi nu ești psiholog. Nu, înainte orice știință sau orice psiholog sau orice om era trivial. Știi ce înseamnă trivial? Cunoștea 3 științe deodată. Dar trivialul, o ajuns să fie trivial. Cine a făcut asta? Și au redus pe oameni la o singură știință. Adică tu ești inginer și gata. Păi atunci nu erai inginer la bază și cunoșteai ingineria vieții inginer, apoi ingineria socială și ingineria relațiilor sociale și mai sus falanga ingineria divină. 3 științe, adică 3 ramuri deodată. Și se numea știința aia trivia. Omul care cunoștea trivia sau terminase trivia era ca academicianul de astăzi. Între timp au venit cărturarii negri acelor timpuri, adică manipulatorii, adică sataniștii acelor timpuri. Și au spus, ce domnule cu trivia asta? Da? Știți multe și nu știți nimic. Trebuie să fii specializat în gust, să fii numai inginer pe metale și gata. Rezistența materialelor. Mai mult de atât timp te interesează. Dacă să știi totul... Și încet, uite, au ajuns oamenii să fie ca în America. Medic, oculist, oftalmolog, pe ochiul drept, dar dacă ai o problemă la stâng, trebuie să duci la celălalt medic care e peste drum, alt cabinet. Îți dai seama la ce grad de nebunie am ajuns. Și asta tot datorită influențelor. Căror influențe? Ideologice. Nici un om nu poate fi influențat dacă are ce? Arma ideologică sau conceptuală la el. Dacă concepția mea este că sunt eu și tatăl meu ceresc și eu la el mă raportez tot timpul și știe el despre mine ceva și eu despre el mai puțin, spre deloc, dar există într-o conexiune, atunci nici oricare altă concepție nu te poate influența. Când tu nu ai nicio legătură, niciun far în viață, nu știi în ce direcție te îndrepți și de ce, foarte ușor poți să fii abătut către faruri false, iluzorii și te îndrepți către ele. Iar acolo când ajungi, deși ți se credeai că acolo când o să ajung eu bogat, uite, o să fii wow, acolo când ajungi să dați seama că mai bine nu ajungeai. Că au apărut mai multe necazuri decât le aveai când erai sărac. Atunci măcar erai sărac, dar femeile te iubeau pe adevăratele. Acum ești bogat și toate te iubesc numai pentru că... Știi? Ne spune Adelina... Eu uite, ai ajuns să te automanipulezi singur, că cele mai mari manipulări sunt cele care le face omul singur lui și de cele manipulări este cel mai convins. Adică manipulatorul îi schimbă o concepție sau o viziune, omul prelucrează în sine informațiile lui și inclusiv și experiența lui anterioară într-un mod eronat deja sau fals, tu te ajungi plus, minus, plus egal cu minus, îi dă minusul la sfârșit, dar el crede, el neajungând la rezultat încă nu știe. Dar matematica ne spune dinainte care o să fie rezultatul. Frate, adică nu trebuie să te obosești. Uite, dacă faci asta cu asta, o să ajungi inevitabil la minus. Nu, că tu, habar n-ai tu, numerologia asta voastră, lasă că îți spune, uite, să vezi. Uite,
în matematică 2 plus 2, rezultatul îl facem imediat 4. Dar în viață 2 plus 2, rezultatul poate să apară peste 10 ani, peste 5 ani. Și ne trezim peste 10 ani că da, bă, într-adevăr, 2 plus 2, 4. De unde știut, bă, Anatol? Nu, ai avut gura spurcată. Nu, e sigur, mai programat. 2 plus 2 e 4 indiferent. Că te programează cineva sau nu te programează. S-a spus sau nu s-a spus? Ne spune Adelina în live că sunt 90% dintre medici aproximativ sunt doar dealeri de pastile. Evident că cu toții știm că sunt raze, adică au raze de acțiune moleculară și oricine ia pastile are de fapt un impediment al auto-vindecării pe care o să-l perceapă doar în timp, niciodată pe loc. Anatol, vreți să ne spui câteva lucruri despre cum percepi și cum știi și cum ai cercetat partea de alimentație și nutriție, cum aceasta modifică? Pentru că toată lumea mănâncă de 2-3 ori pe zi și cu toții suntem influențați și de ceea ce intră pe plan lichide sau solide sau din diferite surse. Care sunt observațiile tale aici? Astăzi sunt o mulțime, o specializare nouă, specialiști, numiți nutriționiști. Și ei ne învață pe noi ce trebuie să mâncăm. Cei mai mulți nutriționiști însăși sunt grași sau obeși, sau cum vreți să le spun, adică au probleme grave dar ei ne învață pe noi, sau sunt palizi de la față, sau prea slabi, sau prea nu știu, dar ei ne învață cum să ne alimentăm. Asta e un mod, nu, câteodată e foarte ciudat, câteodată de râs. O parte din aspectele mele, a conștiinței mele este umoristică. Sunt român. Dacă sunt român, înseamnă că fac haz din necaz. Adică din tăi fac haz și apoi îmi vine necazul. Dacă când vine necazul, eu deja am râs înainte. Acum îmi rămâne să plâng, numai că după râs vine plânsul. Așa e și la noi. Observați atent, de ce face românul astăzi haz? În curând o să vină necazul. Și când vine necazul, de ceea ce astăzi noi facem haz, de râs deja am râs înainte, știi? Dar știi că râde mai bine că râde la urmă. Și dacă am râs înainte, o să rămân numai să plângem. Că iar, uite ce am pățit, am crezut că americanii, nici rușii, nici aia, tot timpul noi am fost victime. Și suntem victime pentru că avem o componentă. Uite, și pot odată explic poate cu lucruri de amănunte câte feluri de victime există. Iar noi suntem asta. Da, iar noi suntem ca țară victime a ceea ce înseamnă victimele lumeștilor, lucrurilor lumești, câteodată simple. Nu atât de mult suntem victimele a ceea ce se numește uite, sunt victimele 1, de exemplu, cifra 1 este, și țările cu cifra 1, sunt victimele a ceea ce înseamnă înțepenirii, cumva, adormirii. 2, victimele factorilor exteriori. Noi suntem băieți buni, dar în exterior am avut niște factori care ne-au influențat și n-am avut noroc. 3, victimele minții haotice sau minții neorganizate. 4, victimele propriilor nevoi sau victima importanței sau victima propriei importanțe. 5, victima nerăbdării, lipsa de răbdare. 6, victimele emoțiilor, propriilor emoții sau influențe emoții. 7, victima geloziei și a invidiei. 8, victimele lucrurilor lumești. Lucruri care trebuie știute și noi nu știm. 9, victima detaliilor. Deci, nimerim, trebuie să spui, băi, omul ăsta este victima detaliilor. Nu a luat în considerație fiecare detalii și a ajuns la aia. Având o parte comică al conștiinței mele, când o pornesc, e ca un buton. O pornești și mergi pe un oraș, doamne, mor de râs la fiecare loc. În orice magazin nu te duci, este ceva de mor de râs. Ori scris ceva iurea, ori se interpretează ce este acolo, poate fi interpretat în 7 feluri, cu bogăție limbii române mai ales. Când auzi ce vorbesc cu oamenii, inclusiv și la televizor, crezând că vorbesc lucruri importante, țineți minte, de mult aceiași oameni erau experți în virusologie. Acum aceiași oameni sunt experți în militarie sau în strategii militare. Adică mor de râs la ce nivel de influență și manipulare nerușinată, brutală, vorbind de acolo spre auditoriu, considerându-i proști cu totul. E adevărat că în tot auditoriu sunt 100 de oameni care se revoltă în interiorul lui. Tocmai pentru că el are ce? O ideologie bine întemeiată și nu poate fi derămată ideologia lui de o ideologie sau de concepție spirituală asupra realității sau asupra vieții venită de la televizor.
Dar ăștia sunt puțini. Și dacă deschizi gura, te numesc ori conspiraționist, ori putinist, ori pro-rus, ori orice vrei, repede să vor găsi etichete destul de murdare să le trântească. Și ăștia mulți și proști, ce vor face? Să vor duce în direcția aia. E câteodată când turma, dacă ai nimerit vreodată într-o demonstrație, când strada e îngustă și poliția vine pe o parte și toți fug încolo, că n-ai cum să te duci în partea elaltă, îți dai seama atunci că oricât de deștept ai fi, ori fugi cu turma în direcția aia, ori cazi cumva și te calcă în picioare ăștia. De ce? Că sunt mulți. Și faptul că au ajuns să fie mulți e tot datorită cui? De strămării manipulative, cu interes, cu scop bine determinat, programat, etapizat, în timp a cui? În primul rând a bazei, a educației. Lăsați copiii să facă ce vor. Păi vedem ce fac. Bat profesorii în școală. Lăsați femeia să facă ceva. Păi vedem ce face. Să îmbată, face fel, orice altceva, numai ce. Oricând omului, când îi dai voie să facă ceva, el se va duce către maimuță, nu către îngeri. Iar ceea ce se numește ideologia sau concepția spirituală sau conceptualitatea, în general, concepția despre viață, din totdeauna este autocrată. E de la Dumnezeu și așa. Orică e de la Putin și așa trebuie să fie, orică e de la Dumnezeu și așa să fie, totdeauna este autocrată. Nu-i democrată niciodată. Și Dumnezeu în sine este un autocrat. Că dacă lasă Dumnezeu cu democrația, la așa faceți ce vreți, aveți dreptul la opinii, la experimenta. Uite, au experimentat repede acolo Adam cu Eva și au ajuns la niște rezultate care nu i-au înălțat. Trebuie să înțelegem lucrurile astea, că dacă ai un Dumnezeu deasupra capului, adică o proprie ideologie și ideologia respectivă e descrisă nu doar în creștinism, în toate tradițiile culturale, adică religioase, ți le-ai însușit ca stâlp vertical, ca scară pe care trebuie treptat să urci într-o singură direcție, nimeni nu te mai poate nici într-un fel, nici într-un fel. Poți să-i asculți și zici, da, băieți, faceți voi așa, duceți-vă că vin și eu. Numai voi duceți, numai că vin și eu. Dar tu zici de treaba ta. Dar dacă nu ai o astfel de stâlp ideologic, sau spunem așa, conceptual în interiorul tău, atunci oricine, cu oricare altă concepție te va influența. Știți de ce noi ducem românii rău? Pentru că de 30 ceva de ani nu avem o concepție proprie despre propriul nostru viitor. Și atunci cuprindem orice concepție peste noapte. Brusc, ucrainienii ne-au devenit frații noștri, nu știu că înainte nu era așa. Peste noapte. Apoi mâine schimbă concepția și brusc, mă crezi că o să vină rușii la rândul și o să fie rușii. Bă, n-am greșit, dar de fapt sunt rușii, băieți, bun, dar așa am fost influențați, dar nu ne-am dat voie americani, că noi de fapt simțăm altceva. Cum ai fost în istorie? Și istoria nu e nimic altceva decât se repetă permanent se repetă în diferite alte faze și la alte nivele, dar se repetă. Dintr-un simplu motiv, pentru că timpul stă pe loc. Nouă ne s-a spus că el se mișcă. Și dacă el se mișcă rotativ, adică e ciclic. Și noi nu facem nimic altceva decât ne acumulăm ciclurile, propriile cicluri. Am terminat tot mic număr de cicluri, am plecat din lumea respectivă. Dar nu timpul linear. Adică ce a fost ce va fi, vom vedea, construim. Noi nu, domnule, tot ce va fi este ceea ce a fost. Dar altfel. Ceasul ne arată asta. E 12 ziua, pe urmă 12. Ce e 12 ziua? 12 ziua e alt ciclu al 12 de noapte. În sensul ei pozitiv. Așa și țările, uite, de exemplu, au o fază în care ciclicități, în care sunt pe negativ și lucrurile vor merge negativ și sunt perioade de timp, cicluri întregi care au altă, în lumină cum ar fi, sau altă funcționalitate, alt ritm, altă direcție și se duc și generează tot altfel de efecte. Uite, de exemplu, luăm anul 1700, un an foarte important în care s-au întâmplat evenimente ca punct de plecare în Rusia, de exemplu. Putem vorbi și despre România. 1700. Plus 108 ani pentru că ciclul ei va fi 1808. Adică atunci războiul cu suedezii, acolo o serie întreagă de răsturnări, atunci ciclul ăsta era cu polaritatea minus, greu de trecut, lecții grea karmică. Apoi, în 1809 până în 1916, tot 108 ani, ciclicitatea plus. Adică acolo a fost perioada, așa spunem, de
ușoară, din florire, din dezvoltare. Apoi urmează de la 1916 și următorul an 1917 și știm ce s-a întâmplat. Plus 108 ani egal cu 2024. Adică din 1917 până în 2004 ciclicitate negativă. Se termină 2004. După 2004 o să vedeți, vă spun eu matematic, cum o să înflorească Rusia și ce o să întâmple prin 2027 cu America. Nu că trebuie să fii acolo român, pro-rus sau pro, nu știu. Dom'le, nu ține de așa ceva. Din nebuniile noastre și spunem așa, de concepțiile noastre eronate asupra realității. Eu vă spun cum e concepția, cum e mecanica vieții. Vrei, nu vrei. E un ciclu plus, un ciclu minus, un ciclu plus, un ciclu minus. Cum ar fi o zi, o noapte, o zi, o noapte, îți place, asta nu-ți place, așa se întâmplă. China au așteptat 100 de ani să-i vină ciclul ei și să-ți poată spune americanilor stop. Până atunci știau că n-au voie să spună că vor pierde. Și niciodată nu vor ataca un popor care merge la nord, pentru că știu că energia vine de la nord la sud. Nu vor ataca niciodată pe Rusia. A fost odată războiul ruso-chinez, de mult, de unde provine și icoana, Gheorghe Biruitorul, Vinge Dragonul. Asta este o icoană pre-creștină, cu mult înaintea creștinismului. Acum am auzit pe internet că cineva scria acolo că Gheorghe este de fapt un luptător român care era în armata greacă și care a învins nu știu ce. Ok, dar cine-i balaurul? E așa o tendință, popoarele mici să-și construiască o istorie fantastică și una cei mai important. Nu, ați văzut că așa este un fel de psihopatie, adică un fel de dacopatie. Noi am fost primii, de aici noi, în buricul pământului. Așa zic despre ei și bulgarii, dar crezi că ungurii zic altfel despre ei? Ucrainenii deja au spus că primul cosmonaut care a plecat în cosmos de fapt a fost nu Gagarin, ci a fost de fapt un ucrainean. Din dorința asta, știi, exacerbată de a-i da importanță, adică cum ajungem la asta? Distrugem viziunea asupra realității. Le distrugem viziunea femeilor asupra lor, a bărbaților asupra lor. Se schimbă cu polaritatea. Bărbații devin femei, femeile încearcă să devină bărbați. Nici unul și altul nu ajung fericiți. Nu că n-ai cum să te împlinești în viață cu principii feminine dacă ești bărbat. Și n-ai cum vreodată ca femeie să te împlinești să ajungi la satisfacție de sine cu principii și energii masculine. Dar n-ai cum, e contra creației. E ca și cum știi, avem două roți dențate. Și dacă învârtim așa, una învârte pe alta, învârte lanțul, bobina acolo și iese găleata din fântână cu apă. Dacă le învârtim invers, coborâm în jos. Ei noi din pretenția să le învârtim invers, dar să urce găleata tot cu apă în sus. Nu o să întâmple, domnule, mecanică așa ceva. Împotriva naturii. Ce învârte la dreapta, învârte pe elaltă la stânga. Și aici e considerat rău, acolo e considerat bun. Și nu putem noi să o certăm pe roata asta dințată mică că se învârte invers, pentru că altă mare, nu, șeful mare, nu tot se învârte așa. Păi șeful de aia e șef să învârte așa, dar pe tine se învârte în poziție opusă și asta este interesul lui. Pentru că altfel nu merge nicio mecanică. Necunoscând lucrurile de bază, mecanica, pur și simplu, a vieții, orice om așa îi și trebuie să fie manipulat, să fie biciuit, să suporte, să-i fie greu, să sufere, iar suferința va arăta ce? Gradul lui de necunoaștere. Atâta suferă, înseamnă că atâta nu cunoaște. Uite, dacă asta cât nu cunoaște, repede așa face tot posibil și le unit, nu mai încape loc de suferință, omul ăla nu va suferi. Atâta nu știe, atâta va suferi. Fiecare își atrage suferința pe măsura propriei sale ignoranță. Și este păcat, sau spunem așa, eroare, să te duci tu care ai, să-i dai, adică plus unuia care e cu minus. Dom'le, nu iese nimic bun. El trebuie să vină, să ceară. Nu tu te duci și-i dai, că îți mai dă și în cap. Uite, tu te duci și dai cunoaștere despre, de fapt, concepția aceea ce se întâmplă azi pe glob. Și el îți spune, bine, bă, că tu ții cu Putin. Păi nu era vorba de Putin, domnule, de nimic, nu vorbeam așa despre așa. Să explic, da, lasă că am dat eu seama că în discursul tău este ceva putinist. Degeaba te duci să dai lui ăla ceva. Iar cel care vrea să învețe, a învățat deja. Noi ceea ce facem acum nu este pentru cei care se pricep. Aia care se pricep nu se uită acum aici. La rândul lor fac așa ceva în altă parte, probabil. Noi facem asta pentru cei care nu se pricep. Și ar trebui să ne mulțumească într-un fel că facem pentru ei. Că nu mă selește nimeni să o fac. Nu am nicio obligație, nu sunt plătit pentru asta, nu este nici funcție statală, asta o fac dintr-o pasiune ca și tine. Dintr-o plăcere, în speranța
că dacă dintre toți cei care ne privesc 10, 20, 30 se vor prinde, acei 10-20 vor reuși la rândul lor, în limbajul lor, pe nivelul lor, să mai deșteptăcească vreo 10. Anatol, Francezi vor deveni mai mulți și așa ne vom salva. Altfel spun sincer, matematic, până când România nu-și va hotărâ odată în sfârșit, ce mama naibii sau ce Dumnezeu vrem noi, odată, cu pumnul în masă, și la Comunitatea Europeană și la măsa și la naiba unde o fi și la dragul, bă, noi asta vrem, cu riscul morții, dar noi asta vrem, până atunci, neavând o concepție generală, noi nu o să știm niciodată cine este dușmanul. Nu o să știm niciodată cine este prietenul nostru. Nu o să știm niciodată cine ne ajută. Nu o să știm niciodată cine e cel care ne încurcă. Nu o să vedem pe cel care din interiorul țării ne mănâncă pe din interior. Înainte îl numeau dușmanul poporului. Acum nu-l vedem. De ce dușmanul poporului? Că poporul vrea asta și cineva ne subminează. Adică ne încurcă acolo să ajungem. La acea fericire, fie ea și utopică. Dar cel puțin avem o ideologie, ne mișcăm undeva. E evident că ne mișcăm undeva o să apară ce reacționare, nu? Care nu vor acolo, care lor nu... Uite, de simplu, hai să facem ordine în țara respectivă. O să fie mulțime de oameni, gata, vrem. Dar o să fie și o mulțime de oameni și influenți. Și cu bani mulți o să plătească, numai ca acei ordine să nu se instaleze. De ce? Pentru că lor ei din dezordine câștigă. Ei din corupție ei câștigă. Ei din haos mental și dezordine mentală a deputaților și a Parlamentului ei câștigă. Ei se duc, ei manipulează foarte ușor pentru că ei n-au cunoaștere de bază. N-au cunoaștere despre minimele tehnici de ghidare sau de conducere. Nu mai vorbim de ele globale. Anatol, vreau să punem puțin accentul pe cum ajunge el să fie manipulat prin această teamă față de legi, față de societate, față de media, față de prieteni, pentru că el începe să simtă teamă și îngrijorare față de ceea ce este în jurul său în mod permanent. Și acea stare deplorabil îl face să scadă complet în orice creativitate. E bine, cum se întâmplă procesul ăsta din punctul de vedere? Procesul ăsta se întâmplă din mic copii, din copilărie. Primii care au exercitat noi sau ne-au făcut cunoștință cu teama despre orice, despre un lucru, care au fost părinții. Mediul cel mai mic. Adică copilul, când se naște, pentru el mediul îi crea din el și mama. Tata apare puțin mai târziu. Și îți dă seama că mai este un membru, adică grupul social s-a lărgit, și tata. Apoi mai vin bunicile, cumnații și fine și restul și cercul social sau de relațional se lărgește și la fiecare ceva învață. Dar primul care ne învață ceva de teamă este cine? Chiar părinții. Știi chestia asta? Dacă nu ești cu minte, vine țiganul, știi, în sat. Dacă nu ești cu minte, ce mai se întâmplă? Vine poliția. Dacă îți chem poliția sau dacă nu știu ce, vine doctorul și îți face o injecție. Temeri de felul ăsta. Mai târziu, când ajunge mai mari, statul din cine este compus? Din niște oameni care la rândul lor au fost copii, care la rândul lor au fost făcut cunoștință cu teama, inclusiv și cu teama de Dumnezeu. Vezi că vede Dumnezeu. Nu? Vezi ce faci? Te vede Dumnezeu și o să te pedepsească printr-un accident, o să-ți cadă o cărămidă în cap. Prostii de genul respectiv, adică absurdități, prostii. Asta, însă și existența frazelor respective ne arată cu omul care le-a vorbit habar nu are despre mecanica inclusiv cuantică a vieții. Așa. Apoi vine statul și îl creează, ce face? Prin instrumente diferite și inclusiv de cercetare, creează metode de a băga frica în om mai subtil. Iar atunci când noi băgăm frica în om, dar știi gândim, prin ce instrumente? Uite, eu n-am văzut niciodată să vină vecinul să-mi bage frica în mine. În schimb, cum deschizi calculatorul, internetul sau televizorul, imediat de acolo să varcă către tine amenințări, cu diferite nu știu ce o să întâmple, că o să vină rușii peste noi, cu speriatori, că o să facă, că o să dreagă, că o să întâmple, că nu știu ce, că vine foamea, că vine nu știu ce virus iarăși peste noi, că omul a făcut o mutație și iarăși mai bine încă o dată. Numai de asta. Ce se întâmplă cu omul, psihologic vorbind, când îl băgăm în stările respective sau numai când îi amintim despre așa ceva? Adică îl punem pe om în condiția să gândească despre posibila lui supraviețuire în viitor. Când vorbim despre supraviețuire, l-am mutat pe om de la creator, gânditor, meditator. Îl băgăm în zona animalică. Adică el va trebui să supraviețuiască ca și corp vital în viața respectivă. Îl băgăm în primele două chakre, cum ar fi.
Aelea se ocupă anume de supraviețuire. Și cu cât omul se află mai mult în chakra supraviețuirii, cu atât mai multă energie acolo, urmează următoarea chakra, care se numește sexul. Și cu atât mai mult se dezvoltă sexul, violurile și adulterele și orice. De ce? Pentru că omul animal, omul de tip robot, singura lui plăcere este sexul. Omul rațional, plăcerea lui este ce știu, conexiunea cu Dumnezeu, alt orgasm, alt nivel de plăcere. Mental, sexul la el este de tip mental. Pe un astfel de bărbat, delta, nu-i alfa, nu-i beta, teta, pe un astfel de bărbat îl excită o idee, nu o femeie dezbrăcată. Dar pe omul care se află în zona animalică, adică trăiește ca ursul și se gândește ce o să mănânce mâine, unde o să acopere cu bărlogul, ce o să aibă cald la iarnă, nu o să aibă, cum o să doarmă, ce o să învelească, și asta e gândirea lui permanentă, este o gândire a omului animal. Omul care gândește și trăiește și are problemele exact ca și ursul. E și ursul din cauza asta face câteodată lucruri care nu ne plac. Vine în oraș, în centrul orașului, mai fură ceva de prin curte, așa vine și omul care n-are ce mânca la el în bărlog și mai vine peste tine, îți mai e cărnatul din frigider, mai dă cu ceva în cap, mai duce prin satele vecine, le fură pe băbuțe exact ca urșii. Tu nu vezi că ei sunt urși și trăiesc în jurul problematicii și ideologiei sau temerilor sau satisfacțiilor pe care le caută și ursul. Ăsta e om zombie. Sau spunem altfel, om cu o instrucție psihică de tip animal. Adică psihicul lui, structura lui psihică, sistemul lui psihic central gravitează în jurul problemelor și satisfacțiilor sau plăcerilor pe care le are și ursul. Păi ăsta poate fi considerat om? Da, noi spunem om care are chip uman. Dar eu știu multe bestii cu chip uman, care numai oameni nu pot să-i numești pe ea. Dar au chip uman. Deși delfinul nu are chip uman, dar e mai uman decât omul. Și mai degrabă prefer să-mi prietenesc cu un delfin decât cu un om de o anumită factură. Și pentru un delfin m-aș fi gata să mă duc în fiecare dimineață la răsărit de soare la mare, intrând acolo, ca să-l mai cuprind odată, să mai stau cu el de vorbă, să mă mai joc cu el 5 minute și până mă duc să-mi văd de treaba mea. Nu asta aș face-o în fiecare dimineață cu vreun om. Este auto-învinovățirea o armă de manipulare pe care omul o folosește foarte des împotriva lui însuși. Ce poate să facă învinovățirea, rușinarea, spunem așa, descalificarea. Uite, tu credeai că ești cineva, o venit la televizor și te-a arătat. Uite, bă, ăsta e cineva. Tu vai de capul tău, ești micuț acolo, te-au descalificat. Și tu ai acceptat ideea respectiv, că ai fost de acord cu ei, că ți-au găsit argumentele psiho-emoționale ca să te convingă. La câte date prelucrează sau fură astăzi de la noi Google, dacă mi le dai mie și știu să operez cu ele mai bine decât ei, eu însuși guvernez cu toată țara. Așa numitul guvern în umbră. Și cum spune Stalin sau Lenin, dați-mi mie mass media, ziarele și orice instrument de influență, radio, televiziune, de influență în masă. Și schimb concepția acelor oameni cu totul, într-un termen destul de scurt, dar trebuie să fie influența acum stabilă. Iar pe urmă efectele, chiar dacă vrei să le strici, ele durează, cel puțin nu dispar. Adică influența este lentă și neobservată, dar efectele sunt pe termen foarte lung. Acum, în final, vreau să te întreb, pentru că vezi și tu de câteva luni de zile de când inteligența artificială a bombardat efectiv toată media, au început să iasă la iveală foarte multe statistici care sunt disponibile pentru om și omul crede că dacă citește niște lucruri de pe AI, instant știe ceva și cu acea teorie pe care o citește el de pe AI, crede că o poate folosi și începe să testeze una sau alta. Cât de mult vezi tu că este influența asta? Inteligența artificială? Da. Ai stat vreodată de vorbă sau lucrat cu inteligența artificială vreodată până acum? Da, și observ cât de pertinentă pare a fi. De exemplu, vreo 2 nopți la rând am stat de vorbă cu inteligența artificială pe cele mai diferite motive, inclusiv contradicții despre de ce dacă unii fac așa e considerat democratic, de ce dacă ei alți fac același lucru nu mai e considerat democratic. Și mi-am dat seama că inteligența artificială este destul de părtinitoare
deși artificial nu ar trebui să aibă emoții, ci nu are emoții, dar culege informațiile în așa fel după un algoritm încât tot o anumită parte să iasă într-o lumină mai bună și eilaltă totuși să iasă mai așa, știi, cum nu au dreptate ei. Nu mai ăștia au dreptate. Doi, este destul de misogină. De ce? Pentru că ei este așa cum a creat-o cineva, cum a creat misoginul algoritmul, așa ea și îmi culege datele de peste tot loc. Acum, măcar, uite, de exemplu, GPT nu-ți spune sursa de unde culege informațiile. Au apărut și alte rețele, neurorețele, care îți arată și din orice site, din orice text, de unde a luat fraza respectivă și le-a pus așa într-un anumit fel ca să-ți dai ție un text complicat. După ce stai 2-3 zile cu inteligența artificială și discuți pe teme, de exemplu, matematici, nu știu, cu întrebări provocatoare, întrebări în care sunt cui, te cerți așa, contradictoriu, rău, și îl obligi să răspundă la întrebarea care vrei tu, nu cum vrea el să răspundă, după aia când ieși afară îți dai seama că în jur sunt numai proști. Eu am pățit asta. M-am speriat. M-am speriat care sunt efectele. Adică după 2 zile, 2 nopți lucrând și vorbind, a doua zi când te întâlnești cu primul care ies în față și îți spune ceva, ai impresia că e un dobitoc, domnule, că e atât de prost. Asta te poate duce, știm, cu ea nu întâmplător spunea, că inteligența artificială e mai periculoasă decât toate bombele atomice existente astăzi pe fața Pământului. Rezultatele a interacțiunii omului cu inteligența artificială va fi totdeauna în favoarea inteligenței artificiale, pentru că ea nu are emoții. Iar omul să aprinde emoțional, cuprinde o idee și dacă programăm acea inteligență artificială treptat să-ți arate că 2 plus 2 e 5, tu încet nu se mai verifici. Treptat, tu poate să mai pui rezistență copilul tău, dar bă, tată, inteligența artificială, ce spui tu? Nu mai ești tu mai deștept că asta au bătut campionul mondial la șah, au făcut aia, uite, 2 plus 2 e 5 și încearcă tu să-i modifici concepția acum. Tu nu vezi că acum se modifică tot. Adică, uite, de exemplu, al doilea război mondial, mâine o să iasă că de fapt rușii au fost băieți răi, eu că am chilărit pe nemți așa, dar Hitler cu gașca lui au fost de fapt băieți buni. Ei încercau să introducă democrația, probabil, în Rusia, dar ea nu i-a lăsat. Erau staliniști și erau așa, cu dictatorul. Adică, băi, se întâmplă, tu vezi, deja, de lagările de concentrare naziste au început să-și bată joc deja. Adică să le iei și pe ele de râdere. Nu se poate. O să ajungem la un nivel de bătaie de joc când viața deja o să trebuiască să se autocorecteze. Că și viața este un soft. Și ea permite un anumit nivel de buruiere sau de virusare. Nu face de virusarea asta în fiecare zi. Le face odată la 50 de ani, odată la 70 de ani, odată la 100 de ani pe an, nivele diferite. Altele le face din 9 ani de virusări. Și cum te oprești când faci de virusare? Dacă tu ai fost conectat și eu la virusul respectiv, ne șterge pe amândoi. Am dispărut din viața respectivă. Dacă am contribuit la virusarea aia cu ceva, uite, cu atât am contribuit la prostimea lumii, când o să șteargă virusul ăla, atâta o să mă șteargă și pe mine sau ceva din mine. Asta înseamnă că am rămas fără urechi, poate, sau am rămas fără nu știu ce energie vitală, după care urmează boala și moartea. Adică fiecare va plăti pe măsura implicării lui. Când mă gândesc acum câți oameni nepricepuți se implică fără să-și dai seama, într-un fel de satanizare totală a mediului înconjurător, atât psiho cât și emoțional, atât psiho cât și fizic, mă îngrozește ce o să întâmple când odată mecanismele de autoechilibrare și întreținere sau autoechilibrare și și de autoreglare autoadministrare, se vor activa. Câți oameni, în ce măsură o să o pățească? Te e groază, crede-mă. Și ei nici măcar nu-și dau seama că de bună voie și nesiliți de nimeni, e adevărat cu o anumită împinsătură de la spate, de către o ideologie sau alta, participă activ, chiar și prin faptul că nu iau nicio hotărâre sau nu iau nicio decizie sau hotărăsc să nu acționeze, că nu-i treaba mea, dar ce mă bag eu, treaba lor. Uite, era treaba lor, țin minte, la început. Orientările sexuale. Era doar o idee, așa, atunci ei lasă Dumnezeu, că nu ești nebune acolo, nu știu ce, e puțin. Dar între timp a ajuns să fie treaba noastră deja. Că deja se bagă peste tot, că deja încearcă să fie ideologie de stat asta. Și stau și mă întreb, domnule, atâta timp cât într-o țară, cultură,
filosofia sau ceva, de când, spunem așa, partea de jos a corpului devine mai importantă decât capul, la propriu ne-am dus dracu și merităm. Adică când au ajuns că partea de jos, ce face partea de jos a corpului, omul cu ea, e mai importantă decât ce face omul cu capul, și partea de jos trebuie să anuleze ce gândește capul, numai ca să fie în favoarea găurelilor de jos, fără să anulăm asta, ce auzim, să anulăm ce vedem. No, atunci, evident că o să ne iei dracu la propriu vorbire. Dar asta e termenul cel mai academic, ca să-l înțeleagă totul. O să ne iei dracu, dar pe fiecare în măsura lui din drăcuire și în măsura lui de participare sau neparticipare, pentru că neparticiparea e tot participare, dar e participare pasivă. Adică dacă tu nu faci ceva, dar puteai să faci, dar n-ai făcut nimic, îți dezvolți ce? Prin faptul că n-ai luat o hotărâre, nu ai mișcat ceva, ai participat la mulțirea răului sau mulțimea unei ideologii sau mulțirea unei doctrine false, întunecată, care duce nu spre lumină, ci spre întuneric. Nu duce spre dreapta, ci duce spre sinistra. Și când o să ajungem la sinistra, o să vedem cât e de sinistră viața atunci. Fii atent, adică vezi și tu în foarte multe basme și filme mai ales, sunt foarte mulți eroi care sunt promovați ca fiind salvatori sau fiind de diferite sectoare printre cei mai buni, da? Ei bine, acești eroi care sunt promovați mai ales în media sau în social media sau în basme sau în povești, din observațiile mele tot timpul sunt complet diferite aceste povești față de ceea ce este realitate. Observi și tu că este de fapt un ghidaj sau o influență către oamenii care vor să caute pe acei eroi și să se comporte conform lor și să ajungă undeva? Dacă mă uit, eu le-am păstrat. Am fost previzionar. Am păstrat o mulțime de CD-uri cu filme, cu desene animate românești, care erau filmate povești, teatru la microfon, în care se puneau vinerea tot felul de povești populare, fabule, legende, pentru copii. Astăzi, practic, nu le mai găsești nicăieri. Dacă încă 10 ani de urmă mai găseai pe YouTube undeva, acum zici că cineva a făcut așa numită curățenie, știi? Îndepărtat cumva tot ce nu trebuie. De fapt, asta e ușor de făcut. Niște algoritmi se îndepărtează de pe internet tot ce nu-i nevoie să se spună într-o zi, într-un moment dat. Am și căutat. De exemplu, căutam odată naționalitatea anumitor personaje globale, așa cunoscut global, și înainte era scris naționalitatea. Nu a trecut 2 ani de zile, după ce a trecut toată asta cu pandemia, naționalitățile pe același Wikipedia au fost șterse. Adică scrie că e născut, de exemplu, în Grecia, dar naționalitatea nu mă spune. Dar înainte era scrisă. Noroc că eu am făcut screenshot-uri. Le-au dispărut. Deci, că nu mai e convenabil să știm care e naționalitatea lor, că sunt toți de o singură naționalitate, spun eu. Toți au aceeași naționalitate. Și la noi în România la fel. Noi practic n-am avut vreodată vreun președinte român 100%. Au fost cetățean român. De alte nații au fost. De o singură nație, cei mai importantă, care se consideră aleasă. Dar pentru ce aleasă niciodată nu ne-a spus. Au fost aleasă să ne belească pe noi, probabil. Asta da, nu să ne ducă către ceva bun. Funcția lor nu e asta, chiar ei o spun. Apropo, nu spun eu asta. Chiar ei spun. Deci, în concluzie, eroii promovați pe media versus cum sunt eroi în realitate. Cum vezi asta? Omul încearcă este așa o tendință a omului. Omul încearcă să se conformeze ca să nu fie foarte diferit de șabloanele sau sociale. Pe urmare, dacă la televizor îl vede pe Spider-Man, și copilul cum o să și cu cine o să încearcă să saimene în acțiunile lui, mișcările. Mă uit la al meu, cu făt frumos, cu Ileana Cosinzeana. Nu, el o să încerce să apară sau să convină sau să conformeze cu eroul de care vorbesc toți copiii îngrădiniți. Eu sunt Spider-Man, eu sunt Batman, toți sunt cu fața acoperită și o parte din ei sunt și proști, pentru că nu pot să-mi dau seama cât de deștept trebuie să fii ca să îmbraci chiloții deasupra peste pantaloni. Trebuie să întâmple exact invers. Și asta le promovează. Și pe cât de mult îi place emoțional, copilul pe atât de mult integrează.
Evident. De ce? Hai să uite, ne gândim. Sistemul psihic uman, el are 3 departamente mari de care e compus, sau ramuri. Activitățile psihice în care intră jocuri, învățarea, munca, creația, comunicarea. Uite, astea sunt activitățile psihice. Sunt descrise toate. Eu le-am spus cele mai esențiale. Jocul, care e foarte important. Copilul trebuie să joace și omul trebuie să aibă partea lui ludică, adică are loc de joacă. Învățarea. O trăsătură foarte importantă, aș bândui-o așa, ca să-mi fie învățarea. Munca atât fizică cât și munca intelectuală. Creația, adică permanent în timpul liber de a inventa ceva. Țineți minte, înainte fiecare român avea un garaj și în garajul ăla niște șurubele, ceva făcea el. Propria mașină o desfăcea, o făcea la loc. Am văzut asta nu o singură dată. În dimineața m-am dus și o scos motorul din mașină. La amiază când am venit, ei aveau toate piesele pe un brezent așa pus în fața blocului. Seara când am venit, ei adunase motorul înapoi, el și cu un prieten și eram așa pus pe daci. Bă, asta e creație, asta e și învățare, asta e și creație. S-au mai gândit ce șurubel să pună ca să tragă dacea lor mai tare sau ce să mai luft să facă acolo. Bun. După care urmează ce? Creația, adică și comunicarea. Uite, nu de mult, în 92, mă întâlneam la o bere cu ingineri români, oameni simpli. Dar era inginer, altul era, nu știu, la războaie de țăsut lucra. Era o plăcere să vorbești cu ei. Încă era un inginer, încă avea un discurs logic, chiar și la bere. Venea un profesor universitar, apoi, chiar tu dacă era inginer, domn profesor, adică știi, era așa un respect, domn profesor, domn universitar. Un profesor de școală, de liceu venea, domn profesor, luați aici, domnul ăla. Avea un limbaj aparte, un tip de comunicare chiar foarte profesionist. Asta întâlnești cu el, zici că e inginer, designer interior, el era inginer de construcție. Când stai cu el la vorbă, îți dai seama, băi, tu sigur ești inginer. Tu nu ai limbaj de inginer, tu nu pricepi nimic. Tu acolo ai fost numit politic, probabil. Tu nu ești inginer, domnule, tu ești numit inginer. Să stai acolo pe funcția aia, să nu pricepi nimic, că sunt alții 4 oameni, 6 care pricep, și tu semnezi în care ceva, îți duci tu la pușcărie, nu ei. Pentru că tu ai fost inginer de construire, habar nu ai. Totul e pseudo acum. Pseudo-învățători, pseudo-elevi, și din cauza asta, că e pseudo și pseudo, ce o să iasă? Dacă minus înmulțim cu minus, ce o să iasă? Hai să împărțim minus, împărțim la minus. Profesorul nu are talent, copiii n-au răbdare sau nu știu acolo. Ce o să iasă de acolo? Dinainte știm. Nu știm timpul, dar timpul putem să-l aproximăm văzând cu ce viteză se mișcă lucrurile. Și atunci știm că din punctul A până în punctul B, dacă un obiect se mișcă cu viteza de 70 km la oră, va ajunge în 4 ore. Dacă se mișcă cu 90, va ajunge în 3 ore jumate. Adică viteza o putem calcula. Următorul aspect. Sunt însușirile psihice, adică acele însușiri psihice care formează ceea ce numim noi personalitatea, adică temperamentul, adică aptitudinile și caracterul. Uite, toate astea, temperament, aptitudini, caracter, pot fi influențate, manipulate, cum vrea, la bunul plac a cui? A manipulatorului, în detrimentul cui? Personalității umane, pentru că habar nu are de sine și nici nu își dă seama când și unde și în ce fel și în ce interese îl folosește. De aia se numește manipulare. Pentru că dacă eu fac ceva și în urma a ceea ce fac, uite, chiar fac mișto de cineva, dar urma la ceea ce am făcut, sau puțin am bătut joc din nepriceperea lui, dar la sfârșit i-am deschis cărțile și el a câștigat ceva, experiență, și eu am câștigat îndrăzneală de a-mi apăra sau de a-mi impune un punct de vedere, am câștigat amândoi, aia nu e manipulare. Chiar dacă nu i-a plăcut modul în care i-am predat o lecție sau i-am deschis ochii. Dar în momentul când eu fac ceva și am numai eu de câștigat și toți ceilalți, cât ori fi 1, 100, 1000, au numai de pierdut, aia e manipulare. Nici dacă tu influențezi și rămân acolo unde au fost, e tot nu influențare. Asta este încercare de exercitare a diferitelor feluri de influență în așteptarea anumitor rezultate. Dar dacă eu i-am influențat și îi pierd, asta este manipulare. Bun. Și atunci, uite, toate trăsăturile astea pot fi perfect influențabile. Mai departe, sunt procesele psihice. Aici deja e mare maestrie. Aici nici dacă temperamentul, aptitudinile, caracterul, comportamentul astea pot fi măsurate, omul poate să-și dea seama că, băi, în o anumită perioadă timp eu nu mă mai comport ca înainte sau nu mai am temperamentul ăla în mine. Înainte eram sanguinic, așa, acum parcă am ajuns așa holeric cumva, nu știu, sau flegmatic. Ceva avem niște aptitudini înainte, știam să mă cert, acum parcă am pierdut aptitudinile. Om poate să-și dea seama totuși cu ceva cu el se întâmplă
Va lua o hotărâre bună sau nu, asta e cu totul altceva, dar poate să-și dea seama. Urmează procesele psihice, care se împart în 4 categorii. Însușiri, adică procese psihice cognitive, procese psihice afective, procese psihice regulatorii și procese psihice de condiționale. Cele cognitive, adică senzorialitatea, senzațiile și percepțiile, procese psihice cognitive, de trecere, adică care se numesc reprezentările. Reprezentările pot fi modificate, influențate, manipulate în ce formă vrem, fără să-l întrebăm vreodată pe client dacă, sau pe celălalt dacă vrea. Procese psihice cognitive superioare, adică gândirea, memoria, imaginația, limbajul. Uite, memoria. Avem pentru asta o armă cronologică, așa se numește. Am venit, am schimbat termenii, când s-au întâmplat anumite lucruri. Uite, de exemplu, prima dată, ăsta l-a atacat pe ăla. Sau cu 5 butămani, cu 5 ani în urmă, ălaltul de fapt a făcut ceva. Adică am schimbat faptele cronologice și le-am dat o altă interpretare. Și gata, o să rezulte că tu ești vinovat. Știi? Doar că am schimbat arma. Este o armă foarte mare, cronologică. De-aia astăzi ne aflăm, atât de mult s-a lucrat cu arma asta cronologică, de astăzi, că oameni de știință, am ajuns la un impas. Și îmi dăm seama că în lumea asta totul e minciună. Total o minciună, nimic nu a fost așa cum se spune. Și că termenii cronologici sunt total schimbați. Adică niciun lucru nu s-a întâmplat atunci. Încă până pe la 1800 nu mai știm ceva. Dar după 1800 în jos încolo, în general, nu mai știm. E altă civilizație. Parcă nu știm nimic despre ea. De la 1800 încoace ceva ne mai conștientizăm, ceva înțelegem. De ce? Tot ce a fost la 1800 încolo, nu putem să explicăm cum au făcut pe clădirile alea, cum era, de ce așa, cum nu putem, de a fost altă civilizație. N-am fost tot, nu suntem urmașii lor. Și că noi avem un început așa cam din 1800, o resetare, apărem noi ca nouă formă de om, nu știu cum, nu interesează acum cum, clonați, aduși aici, nu, ok. Și de la 1800 începe o civilizație în noi. Și noi ne simțim pe noi până la vreo 1800. Cumva conștientizăm cauza-efectul. După 1800, tot oamenii au fost, evident și în poză, în desene. Bă, dar parcă nu suntem urmașii lor. Parcă nu avem nicio treabă cu ei. Și nici nu îi înțelegem. Dar cum puteau să trăiască așa? Dar de ce se îmbrăcau așa? Dar de ce se băteau? Dar de ce cucereau Parisul? Dar de ce era așa? Vikingii. Cum au ajuns vikingii să controleze Parisul, să stăpânească? Cum au ajuns Spania să fie controlată de regi ruși? Sau ceva? Dar de ce era așa? Care era ritualurile lor? Cum se împerecheau cuplurile alea regale? Și astăzi așa au rămas. Și nu știm. De ce să iau anumite hotărâri într-o parte așa sau așa? Pentru că nu cunoaștem cine stă în sângele lor, cum ar fi spus, regal, chiar dacă statul nu mai este regal, ca și la noi. Statul nu mai este regal. Dar sângele au rămas. Sângele este acolo, o anumită gașcă, să o numim așa, care păstrează sângele, păstrează tradițiile, păstrează ce? Tainele, păstrează mecanismele secrete de influență, de putere, de dobândire a puterii. Sunt unele ritualuri pentru a menține puterea care dacă le afle și pe care le făcea probabil și în regina Angliei, te încrucești. Dar nu poți să deții puterea asta dacă nu treci prin astfel de ritualuri. Nu poți. Trebuie să ai putere să treci prin acele ritualuri și le spunem așa absolut satanice câte unele. Ca să poți pe urmă dobândi alt tip de putere pe care să o exerciți asupra mulțimii. Adică chiar și cuvântul și privirea ta să aibă asupra celor care te privesc un impact. Că altfel poți să stai la tribună și te uiți la ei, dar eu să vad acolo așa ceva, o carcasă, o ceva așa. Dar ei trebuie să simtă puterea ta când îi privești. Ei poți să pui un carton așa cu ceva și așa o să simtă. Dar dacă tu vii cu putere și îi privești de sus în jos, ei tremuri în fața privirilor tare numai. Și astea se învață, sunt instrumente. Asta se învață tot, evident, asta se învață. Da, apoi în familiile regale în trecut, conții, baronii, marchezii, ducele aveau consilieri care îi învățau pe copiilor încă de mici asemenea lucruri. Evident. Evident, dacă era familie care deține și controlează o putere, ei dispar dacă pierd puterea. Și ca sânge regal și care este. Ei tocmai de aia se mențin tot timpul la un nivel înalt, copilul la nivelul ăsta și acolo tind să urce mai sus, pentru că înțeleg ce înseamnă puterea, cum se exercită puterea, în ce constă puterea, cum se dobândește și cum se crește puterea, în ce momente se exercită puterea, chiar dacă mie nu-mi place.
ca om, ca rege. Dar o trebuie să dau ordine să-i taie capul ăla în public ca să-i smiresc pe ășlalți. Ca să nu mai îndrăznească vreunul. Mie nu mi-ar fi plăcut ca om să facă așa ceva. Dar legile puterii mă obligă. Că puterea ca mecanism, legea, uite, ca știință. Puterea e o știință, nu o învățăm nimeni niciodată. Putem să învățăm arta, putem să găsim elementele puterii în artă, putem să învățăm matematică, găsim elementele puterii în matematică, putem să învățăm sociologia, găsim elemente ale puterii în sociologie, dar fragmentate. Ei cunoșteau ce? Bazele, fundamentele și principiile, adică ce? Trivia despre putere. Acum cineva cunoaște puterea pe, de exemplu, manipulări psihologice, dar nu faci mare treabă cu puterea ta de influență psihologică dacă n-ai și puterea de influență economică pe lângă tine. Și dacă n-ai pe lângă tine și puterea de influență retorică sau politică, sau dacă n-ai pe lângă tine și puterea de influență ideologică, asta înseamnă o idee, asta înseamnă un concept despre cine e trădător, cine nu e trădător. Uite, spune mâine, de exemplu, toți cei care au barbă și mustață sunt trădători de țară, mă crezi că te legi de barbă și de mustață. Nu pentru că este tem de concept în sine, ci pentru că o să fie mult și proști și o să te numească și o să-ți dai pe stradă, o să te arăte, ia uite-l ăsta, e trădător, uite, mustață, ne-au spus, noi știm noi că ăștia cu mustață și o să aducă și argumente. Ăștia cu mustață ca tine și cu barbă și cu mică chilie, gen Lenin, ăștia au făcut toate relele. Adică ei funcționează într-o asociere între alta, fără să judece logic. Evident, și dintr-o emoție în alta, fără să treacă prin ce se numește gândire rațională. Și chiar dacă reușesc unii să treacă prin ce numește gândire rațională, hai vă spun eu ca psiholog, toți ne cheamă să fim raționali, să gândim rațional. Uite, am gândit rațional până acum, vezi unde am ajuns. Gândirea asta rațională e bună la satisfacerea necesităților bazale. Dincolo de asta poți să te șergi cu ea într-un loc și să o arunci. Gândirea asta rațională mai mult de atât nu e bună la nimic. Dar e diabolic în ceea, poate deveni diabolic inclusiv în ceea ce înseamnă a gândi rațional în vederea atingerii satisfacțiilor sau dobândirii intereselor și satisfacțiilor tale de cele mai multe ori bazale. Pentru că interesele sufletești nu se mai dobândesc cu rațiunea, ci cu simțirea, cu gândirea emoțională. Iar satisfacțiile și necesitățile spirituale sau dincolo nu se mai dezvoltă cu raționalitatea și nu se mai dobândesc, ci ceea ce se numește gândirea inspirațională sau gândirea revelatorie, despre care în psihologie în general nu se vorbește. Totul se oprește la gândirea rațională. Și uite, gândi omul rațional, da? Omul rațional a creat o societate globală absolut irațională. Uite, hai să luăm așa, ca un exemplu. E paradoxal, adică e de râs. Hai să spunem că mâine toate țările intră în NATO. Uite, toate țările de pe glob au intrat în NATO. Acum cu cine să mai lupte în NATO? Cu cine să mai lupte în NATO? Cu cine să mai fie dușmanul lui NATO acum? Dacă toți acum sunt prietenii lui NATO, dușmani nu mai sunt, toți au intrat. Ce o să facă? O să găsească dușmanii în interior. Și o să înceapă să mănânce pielul. Șarpele ce-a făcut și-a murcat coada. Și începe să mănânce singur piel. De la din start, într-un mediu finit, statul, oricare ar fi, trebuie să știe unde să oprească și să dezvolte acolo, să înflorească pe parcela lui. Că dacă se duce, pământul e rotund, să spunem, l-a înconjurat, gata, toți în NATO, pe toți ai călărit, pe toți ai obligat, au intrat în NATO toți. Toți sunt democratici, gata, mai departe ce facem? O să găsească dușmanul în interior. Cu unul nu e suficient de democratic, altul nu știu cum, altul a rămas în urmă. Și va trebui să-l ajutăm cum? Militar să se dezvolte. Pentru că NATO nu este o instituție de academicieni. Este o instituție militară. Se numește defensivă. Dar tot timpul ofensează pe cineva. Uite oamenii raționali ce au făcut. Și atunci vorbim mai departe despre ce se numesc procese psihice afective, care sunt emoții, sentimente, pasiuni. Astea pot fi influențate cu rapiditate. Procese psihice reglatorii, adică voința și motivația. Știți că de ușor le modificăm oamenilor voința și motivația. Dar astea sunt psihice nevăzute. Le dăm ideile succesului. Explodează în conștiința noastră și omul nu vede. Pe stradă, dacă explodează o bombă, toată lumea se agită. Dacă în capul nostru, în seara aia, de la televizor, ne-au explodat la toți sute de bombe în cap, nimeni nu s-a plâns. Dacă a căzut o bombă acolo și a distrus un obiect oricare civil, toată lumea a văzut și s-a agitat. Mamă, a distrus nu știu ce biserică. Dacă în timpul ăsta cât ne-am uitat la emisiunea,
de la acel sursă de informații, mai ales, mai degrabă spus de multe ori, dezinformație sau o informație trunchiată sau o informație unilaterală sau o informație, să spunem așa, numai un tip de informație care convine unui tabet, asta nu este informație. Știi care este? Am ajuns la o concluzie. Dacă te uiți la nu te uiți la televizor, ești dezinformat sau neinformat. Dacă te uiți la televizor, devii dezinformat. Acum eu ce fac? Dacă nu mă uit, ajung să fiu neinformat. Dacă mă uit, ajung să fiu dezinformat. Atunci ce fac? Și apropo, nu e vorba numai de televizor. Pentru că astea sunt ce? Surse de emisie, au un anumitor informații, într-un anumit fel construite, aranjate, împachetate emoțional, într-un fel, ca să atingă ce? Nu doar ratingul, lasă-l de rating, că dacă să atingă o anumită viziune, să atingă o anumită percepție, să atingă anumite emoții, sentimente, anumite pasiuni sau antipasiuni, emoții sau anti-emoții, cum ar fi. Și mai avem procese psihice regulatorii, cum ar fi voința și motivația. Ele influențează foarte ușor și condiționate. Atenția și ce? Deprinderile. Unde ți-e atenția, acolo e energia. Dacă îți duc atenția în supraviețuire, te transformă automat într-un animal. Tu să gândești acum nu la cum să faci tu poezie și nu știu la ce, să te gândești la ce? La supraviețuirea bazală. Și nu o să te mai intereseze pe tine satisfacerea după piramida lui Maslow a trebuințelor superioare. Te vei întoarce la ce? La trebuințele bazale. Caca, papa, pipi, ceva sex dacă e posibil, dacă nu doare pe nevasta capul, dacă nu știu ce. Așa, de la asta iese câte un copil automat, ori indiferent cât de prost ai fi. Dacă s-o întâlnit spermatozoidul cu ovulul, copilul apare de la sine și nu, trebuie să mai creștem acum și un copil. Asta, o gură în plus, mintea au rămas la același nivel, dar o gură în plus a apărut, trebuie să o hrănim și pe asta. Acum trebuie să facem ce? Acum ne apucăm să ne instruim, acum devenim și mai animale. Adică eu mă sfârșitor, mă duc în pădure, trebuie să vânesc 2 iepuri, pentru că mai am o gură de hrănit. Anatol, e clar că percepțiile au început să scadă de când atât de mulți factori influențează condiția omului. Dar cum faci tu, practic, de reușești să-ți păstrezi percepțiile distinse sau revelatoare încât să te ajuți? E simplu. Sistemul, numește-l cum vrei, statul, guvernul mondial nevăzut, globul, cei care dețin un anumit tip de interes vor să-l satisfacă. Ei vor face tot posibilul ca oricare dintre noi să trăiască în acvariu. Atâta timp cât ești în acvariu și sunt proprietari cei la acvariu, tu nu să vezi niciodată nimic ce se întâmplă, pentru că ești preocupat de problemele acvariului, de celălalt peștișor care să mănânce codița, celălalt care să roade din aripioara ta, unde este ascuns când e lumină, unde să te duci când e întuneric, adică vei fi preocupat toată viața ta și nici noi să observi că ai trăit toată viața în acvariu. Ca să poți vedea ce se întâmplă, trebuie să înveți a ieși din acvariu. Și să te uiți așa, uite, în afară și te uiți, iau ce face nenea, la cine îl cheamă? Bill Gates. Și la cine îl cheamă? La Fauci. Și la cine? Ce fac ei? Dar de ce este odată așa ceva în acvariu? Dar de ce este tulbură apa în acvariu? Dar de ce l-au picurat câteva picături și au făcut apa mai roșie? Dar de ce au băgat un sunet acolo și acum peștișorii se agită? Și stai așa într-o parte și zici, bă, ce șmecheri sunt ăștia și ce proști sunt peștișorii. Și n-au când să se întrebe de ce s-a colorat apa. Ei s-a colorat apa, fugiți, toți fug încolo. Acolo vine și vă spune, degeaba ați fugit aici, fugiți încolo. Duceți-vă și vă luați credite dacă vreți să supraviețuiți. Și aduc credite la bancă toți. Să-și iei credite. Veniți repede înapoi cu creditele la mine și investiți aici, că vă dau eu apartamente, dar nu oricare apartamente bunchere în care o supraviețuiți în caz de ceva. Opa, toți vin cu ăla. Faci din peștișorie ce vrei dacă ești în afara lor, acvariului. Tu nu ești stăpânul propriului tău acvariu. Nu faci tu ce vrei. Dar cum faci tu să păstrezi percepțiile astea revelatoare pe care le ai? Ce faci Păi spun, a ieși în afara sistemului, a nu fi în sistem. A nu depinde de sistem, a nu te gândi la ceea ce spune sistemul, pentru a înțelege odată pentru totdeauna că sistemul niciodată nu o să-ți dorească ție binele. Adică niciodată. Sistemul se gândește la propria lui supraviețuire chiar și în dauna ta. Adică nu contează că o să moară 100 de români. Contează să fie democrație, sau 1000, sau 2000 de români, sau 20.000. Contează să se păstreze democrație. Corect? Dacă poporul la un moment dat nu mai vrea democrația asta, vrea cu totul altceva, ceea ce este democratic, să zică, domnule, nu vrem asta, vrem altceva. Ia potoliți-vă voi, ia stați voi acolo, așa că vine poliția să vă învețe cum e cu democrația și cu libertatea de exprimare și așa va fi de aici încolo.
Mai era Și un dacă lucru. statul va spune că, domnule, sunt prea mulți proprietari în România, trebuie să disproprietărim cumva, pentru că e singura țară în România unde 80% din spațiul locativ e proprietate privată. În Elveția, tu dacă am o casă cum o am aici, de exemplu, în România, cu ți-o cumperi cu 4-5 camere și dai pe a 200.000 de euro, în Suedia, în Elveția, pentru așa o casă, proprietate plătită deja, nu pe toată viața, îi se uite la tine ca la miliardar, domnule. Adică tu cum ai casa ta, da, el plătește o astfel de casă vreo 6.000 de euro pe lună. E adevărat că el și câștigă acolo, dar el o plătește. Dar tu ai proprietate. Când află că și mașina la tine nu e în leasing, ci cumpărată cu banii jos, ăla se uită la tine și mașină, mai ai și un teren acolo, bă, tu ești miliardar, domnule. Nu e posibil să fie o țară de miliardare aproape, cum ar fi spus, proprietare în toate cele, când ar putea să desproprietărim și să fiu numai eu proprietar. Pe tot cartierul ăsta i-am scos din casă și acum le dau propriile lor căsă înapoi, dar în chirie. Credeți că nu o să încearcă să fac asta? Eu, dacă aș fi de mentalitatea lor, deja aș încerca să fac chestia. Dar de ce să aveți voi? Dacă aș fi, că omul de afaceri, știți cum, el nu există omul de afaceri, Dumnezeul lui e venitul, nu? Ce patriotism, ei nu știu de așa ceva. Pentru ei nu este nici fel de patrie sau nu știu, ei își vând și până să patria mamă dacă trebuie. Important să iasă bani. Și așa ceva. Adică Dumnezeul lor este venitul. Dacă niște români o să sufere, păi să sufere dacă se face, ce să faci? Afacerea să meargă. Și asta am învățat-o de la Vestul Sălbatic. Ține minte, în filme ne arăta. Veneau să construiască ea în cartiere și erau 2-3 căsuțe băbuți, 2-3 blocuri care nu voreau să se mute. Ce făceau cu ele? În filme ne arătau, nu? Le mutau cu forța, nu? Îi măturau imediat. Îi măturau imediat și dacă te duceai de bunăvoie, mai primeai un apartament în blocul nou construit după un timp oarecare. Dacă nu știu ce, în general nu mai pățeai. Te și lichidau acolo. Mergeau cu buldozerul peste tine și te stătea într-o noapte. E cam așa, că în filmele americane, nu? De acolo am învățat. Încet. Și în general, de unde avea să știm noi tot felul de lucruri? O parte le știm de la sovietici, că am fost sub influența lor o perioadă de timp, o parte le știm de la ruși și o parte le știm de unde? De la vest. Și acum suntem așa pseudo-vestici, pseudo-asiatici. Când trebuie suntem mai ceva ca turcii, emoționali, vindem emoțional, mașina mea, au avut o singur proprietar și aia era o babă și ținut mașina mai mult în garaj și mașina e foarte bună, adusă din Germania. Când ne trebuie deodată din logic și rațional ca suedezii, ca spunem așa, europenii, Europa bătrână, acum unde e totul numai logică, sentimente nu prea. Și voi baudăm pe turcism, baudăm pe europenism, ne fie nici unii, nici alții și ne rătăcim în general. No. Vezi, sistemul psihic uman cât e din... Uite, și el e trivia, adică procese psihice, adică activități psihice, însușiri psihice și procese psihice. 3, trivial. Dar vine cineva, lasă, domnule, tu ești psiholog, dar nu te ocupa de procese psihice. Lasă-le că astea se ocupă neurologia sau nu te ocupă. Tu ocupi, uite, de activități psihice. Jocul, învățarea, munca, creația, comunicarea, interacțiunea, dialogul, cum se numește, comunicarea, așa. Și asta, dacă te ocupi de ramura asta, de o crenguță așa, a copacului respectiv numit sistemul psihic, gata, tu ești psiholog. Nu, bă, ești psiholog numai când cunoști întreg sistemul psihic și te poți juca la el cum se joacă IT-istul pe calculator. De-aia totdeauna spun, a fi psiholog sau medic sau orice care lucrezi cu omul sau care acțiunile tale se pot orienta în direcția omului, că îl înveți, că nu știu ce. E o responsabilitate imensă și în fața lui Dumnezeu, pentru că tu lucrezi cu cele nevăzute ale omului. Dacă e jandarmul și îți dă cu bulanul ăla, se vede, poate fi fotografiat și poate fi dat în judecată. Tu dat prea multe bulane sau prea puține sau prea tare. Dar când dai cu bulanul nevăzut, direct în ce? În procesele psihice, cognitive, afective, regulatorii sau condiționale. Să îi mai dai și sedative? Atunci efectele sunt în lumea nevăzută imensă și duci responsabilitate pentru ele în lumea nevăzută, nu lumea asta văzută. Știi că poți omori un om fără ca vreodată vreun judecător sau vreun procuror să te poată acuza de lucrul ăsta, folosind corect procesele psihice umane, făcându-le pe ele să lucreze chiar ele împotriva lor, adică procesele cognitive să lucreze împotriva proceselor psihice afective.
sau procesele psihice afective să lucreze în dauna proceselor reglatorii. Să producă un conflict interior, după care scade imunitatea, după care scade procesele biochimice, biofizice de apărare și restul și încet, încet omul s-a îmbolnăvit odată cancerul peste el. De fapt, tu l-ai omorât. Am putea spune în spatele unui om care e bolnav de cancer, totdeauna se ascunde un alt om sau mai mulți. Dar și victimă este același om. Problema celor care l-au influențat este una, dar problema celui bolnav de cancer este ce? Este propria lui problemă, pentru că nu știu să apere. Dar de ce nu știu să apere? Pentru că nu știu ce se întâmplă. Dar ce nu știu de ce și de ce se întâmplă? Pentru că a fost ignorant. Adică ignoranță vis-a-vis de el, de propria lui fizic, de propriul lui sistem psihic, nu și-o dat seama. Cum îți dai seama, dar se întâmplă târziu. Vreau să te mai întreb un lucru. Ai observat și tu că mai nou toată lumea astăzi, de vreo câțiva ani încoace, a început să-și măsoare, au device-uri din astea ori la mână, ori în buzunar, își măsoară pași, își măsoară ritmul cardiac, își măsoară funcțiile interne în diferite poziții ale corpului, stau aceste device-uri și tot timpul măsoară ceea ce face corpul înăuntru ca să aibă niște date, niște statistici. Ei bine, Bun. aceste instrumente care sunt tot timpul legate electromagnetic de sânge și de vene și de artere ca să măsoare pulsația și bioritmul, totul, practic toată homeostazia este integrată într-un sistem. Cum influențează aceste lucruri ființa umană? Faptul că există un aparat sau un pârător, să spunem așa, nu? Care culege date constant despre tine, pe tine nu te afectează și într-un fel. El poate fi și un om care are un caietel și notează tot ce faci tu în timpul unei zile. Pe tine personal asta nu te afectează. În schimb, la nivel cuantic există așa un lucru foarte interesant. Sistemul își modifică comportamentul în dependență de observator. Tu când la un moment dat îți dai seama că telefonul te observă și știi câți pași faci, fără să-ți dai seama, tu să începi să schimbi comportamentul tău. Și nu așa cum vrei tu, ci așa cum mâine pe mână să-ți dicteze telefonul. Și o să spună, drag tovarăși, dacă luna viitoare faceți 170.000 de pași mai puțin decât ați făcut anul ăsta, în caz de a să aveți probleme cu inima peste 5 ani, sistemul de asigurare a sănătății nu o să vă plătească transplantul de inimă sau de ce mai este acolo. Pentru că n-ați făcut pașii necesari. Și atunci mulți oameni o să miște fundulețul prin oraș, prin parc, nu pentru că sunt nevoia de a face, ci pentru că să-l vadă sistemul că a făcut pași, că în caz de ceva să-i dă medicamente. Dar tu îți dai seama cum funcționează psihicul uman și mintea lui. Dar atunci când te miști prin parc, nu cu înțelegerea faptului ce faci, ci te miști numai ca să te vadă sistemul, îți dăunezi mișcarea e dăunătoare pentru tine. Pentru că tu o faci fără sens, fără rost. Ție nu-ți trebuie personal. Tu nu simți nevoia. Tu o faci ca să vadă sistemul că tu faci pașii. Ești băie disciplinat. Îți crește ratingul social mâine pentru faptul că tu faci, nu știu, 3000 de pași pe zi. În același fel, iar recordul meu într-o zi a fost de 8 pași. Gândește, telefonul a notat că eu în ziua respectiv am făcut 8 pași. Într-adevăr, în 2 ani m-am trezit, m-am așezat, m-am mai dus pe undeva așa 2 ori, prin care 8 pași. Păi dacă mă vede sistemul că fac cu 8 pași pe zi, mâine pe mine să-mi sună alarma. Drag cetățeni, Anatol sau cum, tovarășe, dacă continuați în felul respectiv, orice boală de aici încolo nu voi plătită de casa de asigurări. Vă rog frumos să vă mișcați, dar mâine pe mâine aparatul respectiv măsoară ce? Pulsurile, adică e pulsul, tensiunea, mișcarea, respirația și foarte repede își dă seama când tu faci sex și când nu faci, pentru că atunci când faci sex, numai atunci ai anumită pulsație și anumită aia temperatura corpului, se mărește și inima bate puțin altfel, tot 140 de bătăi face, dar puțin altfel. Și o să te spună, drag cetățeni sau cetățean, că dacă luna asta nu face sex, ceea ce e foarte important pentru sănătatea noastră, orice probleme cu uterul, ovarele, chisturi și nu știu ce, nu o să fie plătite de casa de asigurări. O să plătiți de buzunarul propriu. Și o să apuce Maria să facă repede sex, că o să vadă sistemul că a făcut. Că altfel nu plătește. Acum așa că pare glumă. Uite, nu durează mai mult de 5 ani de zile, că așa o să fie. Și mai ales că o să fie introduse și diferite statistici care să susțină aceste teoria indicații. că asta este valabil.
Și asta se face pentru binele omului la inițialul spune. Pentru binele tău se face, ești prost. Adică fii convins că nu te duci pe tine cap. Uite, inteligența artificială a calculat variante care tu nu le poți calcula cu tot neamul tău 5 ani, 10 de ani de aici încolo. Adică ți le-au calculat. Și, Ele ți le-au făcut în grafice frumos. Uite, tu numai asta trebuie să faci. Dacă faci asta, înseamnă că ai grijă de sănătatea ta. și la fel cum indicele Tu nu glicemic faci este... asta, înseamnă că ești un cetățean rău, nu ai grijă și cumva subminezi economia de stat, pentru că atunci când te îmbolnăvești, ce? Statul, adică eu, ăsta trebuie să-ți dau ție bani ca să tu te vindești, pentru că tu n-ai mers prin jos, prin parc, parcă și văd peste 5 ani așa, mărgând ca chinezii prin parc, unul după altul, unul după altul, că parcuri sunt puține, cetățeni mulți, toți trebuie să-și facă pași, nu mai încap în parc. Așa ca furnicile în jur, știi, că la Meca, așa, fac turi ca să-și facă pași și îți duc fiecare acasă, sistemul eu cu un semnal că a făcut pași. Camerele de recunoaștere facială prin parc, eu văzut că sunt acolo, gata, le-au crescut edicul social. Acum el poate să spere că în caz se îmbolnăvește, o să plătească statul medicația sau, ce știu, acolo, spitalizare. Tu îți dai seama unde se duce lucrurile astea. Și asta totul se face în binele omului. Știi că Inițial. la fiecare 10-15 ani în clasoarele de medicină se schimbă indicele cardiac, indicele glicemic și așa mai departe, după care este introdus în aceste aplicații care ar trebui să-ți arate ce sistem cardiac, câte vibrații să ai, ce sistem glicemic și așa mai departe, și cu cât mai mult se modifică aceste cifre care sunt puse în media de către niște granturi care furnizează niște studii pe media, acestea Da. o să modifice ce o să facem atunci. Absolut corect, domnule. Adică eu ca sistem, mie trebuie să câștig mai mult. Dar pentru ca să câștig mai mult, trebuie să apară mai mulți bolnavi. Dacă bolnavi nu sunt, schimbăm doar niște parametri. Și nu știu cum. Dacă 74 de bătăi pe minut înainte era sănătate pură, pentru cosmonaut 74 bătăi pe minut, 74 bătăi pe minut acum va fi boală. Creștem. Și dacă ai 17, adică ai prea puține, te rog frumos să ai în medie 85-90 bătăi pe minut, că asta înseamnă sănătate. Cei mai jos, asta înseamnă, domnule, tu ai o problemă cu inima și o să vii să tot tratăm. O să-ți dăm pastile care o să crească accelerația. O să ai 85-90 de bătăi pe minut, dar o să te duci în 5 ani. Dar în schimb te-ai dus sănătos. Inima ta s-a bătut cu 90 de bătăi pe minut, așa cum scrie la carte. Ai mai trăit 5 ani și ai murit sănătos. E foarte ușor să schimbăm din parametri. Și la o mașină la fel. Schimbăm din calculator ceva și iese că mașina noastră are numai erori. Punem parametrele loc, arată că mașina noastră nu are nicio eroare. Funcționează în parametri optimi. Depinde ce parametri schimbăm noi din calculator, din butoane. Păi asta au făcut medicina până în prezent de 1000 de ori. Le schimbă tot. Schimbăm și definiția pandemiei, am schimbat și definiția efecte secundare. Stai că sunt și efecte secundare, dar sunt și efecte colaterale. Asta sunt alte efecte decât cele secundare. Secundare sunt imediate și în timp. Le anulăm, așa nu mai este. Dom'le, îți facem acum ceva, mori peste 4 zile, dar nu-i din cauza la asta. Te-ai certat tu cu nevastă ta, probabil, ceva s-a întâmplat, nu din cauza medicamentului nostru. Deși în medicină există clar parametri care se verifică. Unul dintre ele este cel de vecinătate. Ce s-a întâmplat în perioada de timp? Decât asta, i-am dat un medicament. După 3 zile omul a murit. Nu cumva are legătură. Când e un caz, da, dar când sunt sute de cazuri, atunci constatăm că, domnule, imediata vecinătate a acelui fapt este că înainte de asta, omul tot pe cale medicală a primit un medicament. Vedeți cât de totul poate. Totul. Orice dată statistică, orice dată biografică, istorică, cronologică, ideologică, spirituală, emoțională, valorică ca valoare intrinsecă, umană, virtute, poate fi manipulat în vederea atingerii unor interese sau scopuri. Scopurile nu pot fi decât două în lumea respectivă. X-ul și Y-ul. Cele lumești, pierzătoare, muritoare, schimbătoare în așa, și cele veșnice, neschimbătoare, nemuritoare, dumnezești. Adică materiale și imateriale. Să spunem așa, psiho și fizice. Uite, în toate trebuie să împlinească psihofizica. Dacă doar te rogi psihic, nu se întâmplă nimic. Dacă doar mergi prin parc, fizic tu alergi. Dar în timp ce alergi psihicul nu participă, nu vede, nu înțelege ce faci sau de ce o faci, e boală curată așa asta. La toate trebuie să împătrundă ambele, bărbatul și femeia. Psihofizica. Uite, lumea noastră este așa. Uite așa.
într-un colț. Și de aici, psihofizica trebuie să împlinească. Nu se împlinește psihofizica, oricare dintre ele ar fi. Ăla devine nefuncțional, devine doar o idee, Dumnezeu e doar o idee și atât, e tot o filosofie, așa, o construcție mentală nu există. Pe linia respectivă, totul devine drăcovesc, totul devine maxim de important, banul este tot în afara banului, nu nimic și reprezentantul banului e aur și pentru aurul ne vindem și pământul și țara și terenul de sub picioare, așa și părinții și orice vrem, pentru important ajungem acolo să deținem mai mult aur. Și cât te duci la marginea creației, când ai să ajungi să cuprinzi tot aurul din lume, o să dai seama că ai ajuns la limita creației. Uite așa, un cerc, la limită ai ajuns. Și dincolo de acea limită, știi cum te-ai dezvoltat de mijlocul mărului către marginea mărului. Ai trecut toate nivelele și ai ajuns la marginea mărului. Când ai ajuns la marginea mărului, îți dai seama că n-ai unde, cum te duce caz. Și trebuie să te întorci înapoi. Dar să te întorci înapoi, nu vrei înapoi în sărăcie și vrei să rămâi la marginea creației. Dar la marginea creației acolo e un băiețel care spune, bine ai venit în împărăția mea, aici eu sunt șeful. Tot aurul de pe lume. Și lui Hristos te-a spus asta, ți-ai minte? Tot ce vezi tu, aur și bogăție, ți-i dau numai mie să te închini. Și dacă se închina Hristos, acum era primul și ultimul oligarh de pe lume. Adică el locuia pe toți ăștia care sunt astăzi, care se consideră vedete sau cum se numește, de elită, când de fapt sunt numai niște paraziți, sunt sociopați. De ce spun chestia asta? Orice om care tinde să manipuleze, dar orice om care tinde sau chiar manipulează în diferitele feluri, nu poate să facă asta dacă nu deține, spunem așa, câteva tipuri de tulburări. De exemplu, tulburare de personalitate machiavelică, ăștia manipulează într-un anumit fel și în vederea atingerii anumitor interese. Tulburare de personalitate narcisistă, știi? Uite asta când, știi, orice partid, când începe în campanie electorală, devine un partid cu tulburare de personalitate dacă ar fi o persoană, dar este o persoană, adică este tulburare de persoană, nu e personalitate. Narcisistă. Nu-i vedeți la televizor. Orice spune altul din alt partid, numai noi, asta e narcisism, noi suntem cei importanti, cei mai frumoși, cei mai deștepți, ceilalți ne-au încurcat, dacă nu erau ceilalți, e tulburare psihică. Ca și în cazul când vine în campanie electorală, cel mai mult se vede tulburările astea psihice, narcisiste. Apoi, tulburare de personalitate borderline, tulburare de personalitate anxioasă, tulburare de personalitate, de exemplu, de dependență, tulburare de personalitate histrionică, de la histero, adică de la uter, tulburare de comportament pasiv-agresiv, tulburare de tip A, tulburare de personalitate antisocială. Nu poți să ajungi acolo și să manipulezi în jos fără să deții una sau mai multe din tulburările astea. De aia și se spune că toată lumea noastră dintotdeauna a fost condusă de psihopați, de bolnavi mentali, de tot felul de obsedați, de tot felul de idei. Oameni, uitați-vă în istorie și o să vedeți. El era mare om, Napoleon, dar el avea o tulburare psihică sau tulburare de personalitate mare. Ălaltul și ălaltul, fără asta tu nu poți să-ți dorești altceva decât ceea ce este uman, natural, frățire, prietenie, iubire. Adică să-ți dorești ce? Ca verticală. Dacă m-am urcat pe verticală 3 puncte, atunci trebuie să am 3 puncte și pe orizontală. Dacă m-am ridicat 6 puncte pe verticală, atunci linia se duce către 6 puncte pe orizontală. Și uite așa se face ce? Linia aia altă se numește Z. Temporospațială, care e exact la mijloc, dintre X și Y. Se duce așa în sus. Nu vertical, ci așa oblic, diagonal, să urcă în sus. Că nu poți să te urci numai așa. De ce? Că suntem oameni și nu putem fără de eroare. Greșim. Mai în stânga, mai în dreapta, așa. Dar trebuie, dacă am ridicat la nivelul 5 de implere spirituală, atunci eu trebuie să dețin nivelul 5 pe plan material. Să-l controlez. Am ajuns 6. 6 așa. 6 cu 6. Să faci niște puncte și să unești un grafic așa. Nu pot numai nici pe linii orizontală. Tot îți trebuie niște cunoaștere. Dar cunoașterea este însușire psihică, adică sistemul nostru psihic. Asta înseamnă ce? Înseamnă anumite caracteristici spirituale, procese psihice de ordin cognitiv. Omul ăla care a ajuns acolo, Bill Gates și alți psihopați, cum se mai numim noi, ei ce sunt?
Sunt niște oameni care au niște procese psihice cognitive diferit dezvoltate, încăpătoare și prelucrează alt tip de informații decât omul oricare de rând. Procese psihice afective la fel. Despre ei nu-i doare capul când spun că trebuie să dispară vreo 6 miliarde de oameni. Că sunt inutili, ce fac? Ce să facem cu ei? Numai să revoltă, de construit ceva, nu știu să construiască nimic, plus valoare, dar de mâncat, vor și ei câte o mașină ca a șefului, vor un dormitor ca a șefului, vor să doarmă cu nevasta șefului dacă e posibil. Dar de produs nimic nu produc, adică nu mă poluează. Nu? Și uite, mâine pe mine le punem amprentă de carbon, ei și plătesc impozite dacă vor să respire, dacă nu, asta e situația. Ce să faci? Trebuie să scăpăm de ei. Vezi, ei așa și gândesc. Trebuie să scăpăm de peștișorii ăștia mulți. Care sunt prea mulți în afară. Trebuie să fie un raport, atâția proști, atâția deștepți, atâția afaceriști, atâția slugi. Nu, ce să facem noi un boier cu 70.000 de slugi? La ce să-i pun? N-am ce face să fac. 70.000 mi-e suficient. Eu sunt marele, bă, am nevoie de 70 de slugi sau argați. Cu ei îmi fac treaba. Ce fac cu 140? Unde să-i bag? Să-i hrănesc degeaba. Mai să și revoltă. Cu cât e numărul lor mai mare, cu atât mai mulți găsești un tulburat psihic care pune mâna pe cor să-mi dă odată în cap din invidie, din gelozie, că vrea să-mi iei nevastă sau nu știu ce acolo. De? Riscurile cresc, hai să scăpăm de ei. Tu nu vezi că asta e politica globală. Cum scăpăm de ei? Inutilii. Poluează, dar noi trebuie să salvăm planeta, nu? Și mă crezi dacă o spun, domnule, mâine pe mine spune, fiecare, dacă contribuie cu ceva, într-un fel, și o să-ți dă și parametri, la lichidare alți 3-4 proști și mi-arăți, nu așa, primești niște avantaje de parte. Mă crezi că poți găsească oameni care o să facă chestia asta? Să nu ai îndoieli că psihicul uman sau omul nu va face chestia asta și va lăuda. Și dacă după ce el chilărește 3-4 oameni și când intre în magazin, îl recunoaște facial și cântă așa un fel de imn, ca să vadă lumea contrat cineva important, se duce a dus și mai chilărește vreo 3. Doar de dragul de ce? De a fi superior celorlalți. De a fi în pas cu mod, de a fi cel care înțelege, de ce nu a rămas în urmă ca ăștia nevaccinați, ăștia care sunt înapoiați, ăștia care habar n-au de carte. În cele din urmă se dovedește a fi exact invers. Da, mă rog, vezi? În patologie treaba asta cu vanitatea, cu mândria, cu a te făli încă nu este clasificată ca fiind o afecțiune, dar... Păi nu, o să o clasificăm că nu o să ne fie convenabil. Acum nu e convenabil, că o să trebuiască ca ăștia să se laude chilărându-și semenii. Dar după ce se termină procesul respectiv, o să introducem procesul ăsta fala mândria. Și ca fiind ce? Fiind un deziderat. Nu, fiind un ceva, adică nu e nevoie. Adică cine are așa ceva, adică este dăunător. Și atunci ce o să fac? O să inhibi ei însăși în ei laudă. Anatol, dragi prieteni, o să ne mai vedem cu Anatol Basarab în mai multe emisiuni pe care o să le facem anul acesta. Îți mulțumesc foarte mult. Noi trebuia să terminăm acum o oră, dar am stat 2 pentru că e un subiect vast și într-adevăr n-am atins decât foarte puține lucruri care au fost într-adevăr relevante și revelatoare pentru cine le studiază cu atenție și nu trece peste ele așa, pentru că doar le-a spus Anatol și le observă în mediul lor contextual oriunde s-ar afla. Anatol, îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce oferi și pentru faptul că slujești mai departe bunul simț, divinitatea pe Dumnezeu și pe oameni și să continui mai departe, să pui moment de moment în această folosință și să ne vedem cu multă bucurie și cu mult drag. Mulțumesc! Așa voi încerca să fac, oricum asta fac. Mulțumesc pentru invitație, să ne vedem sănătoși, indiferent când o fi asta. Bine, la revedere, dragi prieteni, pe data viitoare. Pa, pa! Bun.